Béni soit les liens, s'il vous plaît. 77. Béni soit le lien qui nous unit en vie. Nous allons pouvoir chanter ces cantiques. Seigneur, mon âme soupire. Forme-moi pour ton service. Et mon frère Gilbert viendra pour lui une parole d'introduction et prier avec nous. Et nous laisserons en place notre frère. Seigneur, mon âme soupire, l'arrêter, il m'a mis, pour tes inspires, l'arrêter, toujours assis, forme-moi pour ton service.
service à ton école, ô Seigneur, que par ton esprit je puisse te servir avec ardeur. Seigneur, tu sais toutes choses, je t'aime, je suis à toi, et moi tout temps te dispose, je suis l'esclave du roi, forme-moi pour ton service à ton école, ô Seigneur, que par ton esprit je puisse te servir avec ardeur. On va gagner du temps. Mon frère Gilbert. Que le Seigneur vous bénisse. Gloire et louange à notre Dieu qui permet à ce que nous puissions nous retrouver en ce jour de dimanche. Après que nous ayons eu un mariage hier, le Seigneur permet que nous puissions nous rencontrer ce matin. C'est un bon après-midi, nous croyons que le Seigneur va nous parler. Dans première épître de Pierre, nous lirons les 5 premiers versets. Pierre, apôtre de Jésus-Christ, à ceux qui sont étrangers et dispersés dans les ponts, la Galatie, la Cappadoce, l'Asie et la Bithynie, et qui sont élus selon la préscience de Dieu le Père, după știința mai dinaintea lui Dumnezeu Tatăl prin sfințirea par la sanctification de l'Esprit, lucrată de Duhul, afin qu'ils deviennent obéissants ca să devină ascultători et qu'ils participent à l'aspersion du sang de Jésus-Christ. și să participe la stropirea sângelui lui Iisus Hristos. Que la grâce et la paix Și pacea vous soient multipliées. să vă fie înmulțite. Nous croyons cela. Asta eu cred. Loué soit Dieu, Lăudat să fie Dumnezeu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, Tatăl Domnul nostru Iisus Hristos, qui, selon sa grande miséricorde, care după îndurarea sa cea mare nous a régénérés ne-a născut din nou, pour une espérance vivante, prin învierea sa, par la résurrection de Jésus-Christ d'entre les morts, prin învierea lui Iisus Hristos din morți la o nădejde vie pour un héritage qui ne peut ni se corrompre, și la o moștenire nestricăcioasă ni s'essuyer, și neîntinată ni se flétrir. și neîntinată Il vous est réservé dans les cieux. și care nu se poate vesteji, păstrată în cerul pentru voi. À vous qui, Voi, et nous voulons dire ici, à nous qui, și noi putem spune noi care suntem par la puissance de Dieu, păziți de puterea lui Dumnezeu, êtes gardés par la foi prin credință, pour les saluts prêts à être révélés dans les derniers temps. pentru mântuirea gata să fie descoperită în vremurile de acum. Nous prions. Ne vom ruga. Seigneur notre Dieu, Doamne, Tatăl nostru, notre reconnaissance est très grande envers toi. mulțumirea noastră este mare spre Tine, Doamne, Cet après-midi, Seigneur, pentru că după masa aceasta, chacun de nous en venant à cet endroit fiecare când am venit în acest loc, a besoin de ton secours. din cauza că avem nevoie de ajutorul Tău. Seigneur, ta parole que nous venons de lire, Doamne, cuvântul Tău care l-am citit, qui est la vérité, este adevărul. Seigneur, que toi tu puisses nous la révéler encore cet après-midi. Tu, Doamne, să ne descoperi și după masa aceasta. Fais que notre cœur Fă ca inima noastră
soit ton champ dans lequel toi-même tu plantes, tu sèmes ta semence. Să fie pământul bun în care tu să plantezi sămânța ta. Seigneur, accorde-nous la révélation de ta parole. Doamne, dăruiește-ne descoperirea cuvântului Tău Et surtout, Seigneur, și mai ales que toutes les expériences liées au salut, toate experiențele legate de mântuire que cela soit notre part cet après-midi. să fie partea noastră în după masa aceasta. Accorde à chacun de nous l'obéissance de la foi. Dăruiește-ne la fiecare ascultare de credință, Que les perdus soient sauvés. cei pierduți să fie Que mântuiți, les malades soient guéris. cei bolnavi să fie vindecați, Notre Dieu, que les attristés soient consolés. cei întristați să fie mângâiați, Doamne, Augmente la joie du salut dans le cœur de tout un chacun. și mărește bucuria mântuirii în fiecare zi. Sois avec les lèvres par lesquelles tu vas nous parler. Fii cu buzele care va vorbi, Doamne. Nous voulons écouter, entendre tes oracles. Noi vrem să te ascultăm pe Tine. C'est dans le nom du Seigneur Sauveur Jésus-Christ. În numele Domnului Iisus Hristos, Nous t'avons prié, eu te-am Père. rugat, Tată. Amen. Amen. Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Pour nous derniers temps, nous chantons ces petits cœurs que nous connaissons, car Dieu est un Dieu puissant. O Et cântare puis mon frère Didier va passer. și fratele Didier va începe. Car Dieu est un Dieu puissant. Dar Dumnezeu este un Dumnezeu puternic. Car Dieu est un Dieu puissant, il est dans son Seigneur, avec sagesse, amour, Dieu est un Dieu puissant. Car Dieu est un Dieu puissant, il est dans son Que le nom de notre Seigneur soit élevé. Numele Domnului să fie lăudat. Nous sommes dans la joie parce que nous croyons de tout cœur que nous sommes dans la maison du Seigneur. Noi suntem într-o mare bucurie că suntem în casa Domnului. Nous venons de passer une longue période dans le confinement. Am petrecut o perioadă lungă închiși în casă. Cela nous a servi réellement à nous regarder à nous-mêmes Asta ne-a slujit ca să ne cercetăm pe noi înșine et voir la grandeur de la puissance que notre Dieu a révélée en ce temps. și să vedem măreția puterii Lui pe care Dumnezeu a descoperit-o în noi. En nous envoyant sa sainte parole pure Din cauza că ne-a dat cuvântul Său curat, pour que nous puissions atteindre la perfection. ca să putem atinge perfecțiunea. Nous venons de considérer une écriture merveilleuse Am citit ceva minunat qui avait ouvert le bal de notre confinement dans la prédication du mois d'avril. care au deschis deschiderea pentru noi în luna aprilie. Là, nous lisons ainsi avec l'apôtre Pierre. Citim astfel cu Apostolul Petru. Pierre était un apôtre à part. Petru era un apostol mai special. Et au verset 1er, Spune în versetul 1. Pierre, apôtre de Jésus-Christ, Petru, apostol al lui Iisus Hristos, à ceux qui sont étrangers et dispersés dans le Pont, la Galatie, la Cappadoce, l'Asie et la Bithynie. către aleșii care trăiesc ca străini împrăștiați prin Pont, Galatia, Capadocia, Asia și Bitinia, Et qui sont élus selon la préscience de Dieu le Père, după știința mai dinaintea lui Dumnezeu Tatăl, par la sanctification de l'Esprit, prin sfințirea lucrată de Duh, afin qu'ils deviennent obéissants spre ascultarea și stropirea et qu'ils participent à l'aspersion du sang de Jésus-Christ. cu sângele lui Iisus Hristos, Que la grâce et la paix vous soient multiples. harul și pacea să vă fie înmulțite. Loué soit Dieu le Dieu, Lăudat să fie Dumnezeu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, Tatăl, Domnul nostru Iisus Hristos, qui, selon sa grande miséricorde, care după îndurarea sa cea mare nous a régénérés ne-a născut din nou pour une espérance vivante
prin învierea lui Iisus par Hristos, la résurrection de Jésus-Christ d'entre les morts. din morți la o nădejde vie. Pourquoi nous a-t-il régénérés? De ce ne-a născut din nou? Verset 4. Versetul 4. Pour un héritage Pentru o moștenire qui ne peut ni se corrompre, nestricăcioasă ni se și souiller, neîntinată ni se flétrir. și nici nu se poate vesteji. Il vous est réservé dans les cieux. Aceasta vă este păstrată în cerul Puisse notre Seigneur et notre Dieu ajouter la bénédiction à sa parole. Ca Nous nous Dumnezeu să asseoir. binecuvinteze cuvântul lui, luați loc. Je tiens à saluer chacun de vous d'une manière particulière. Vă salut pe toți într-o manieră specială. Vous revoir, c'est une grande victoire. Să ne revedem este o mare biruință. La victoire, pourquoi bien-aimé? De ce mare biruință? Parce que nous venons de passer une période où les nations ont été éprouvées. Pentru că am petrecut o perioadă în care toate țările au fost încercate, mișcate. Il y a eu la pandémie qui a tué plusieurs. A fost această pandemie care a ucis pe mulți, Mais vous, dar voi, toi mon frère, tu, fratele toi meu, ma soeur, tu, sora mea, le Seigneur t'a gardé. Domnul te-a păzit. Pourquoi? De ce? Qui es-tu? Cine ești tu? Que sommes-nous? Cine sunt eu? Par la grâce du Seigneur, Cu ajutorul Domnului, il a permis que nous continuions à vivre. El a permis ca să continuăm să Mais trăim. pour quelle raison? Dar cu ce scop? Que va représenter cette prolongation de vie? Ce reprezintă prelungirea asta a vieții Parce qu'il tale? était prévu qu'il y aura l'hécatombe, Pentru că a fost prevăzut că que vor fi la aceste, pandémie tuerait plusieurs. că pandemia aceasta va ucide pe Et mulți. plusieurs sont morts dans des pays, dans des nations. Și mulți au murit în toate țările. Mais toi, Dar tu, moi, eu, nous avons été gardés. am fost păziți de Dumnezeu. Nos jours sont encore comptés devant le Seigneur. Zilele noastre sunt numărate de Dumnezeu. Que nous puissions comprendre que c'est notre Dieu qui nous a fait grâce. Asta să o înțelegem că Dumnezeu ne-a dat har, Il nous fait grâce ne aujourd'hui. dă har și astăzi, Il nous permet que nous continuions à vivre permite ca noi să continuăm să trăim pour un seul but. pentru un singur scop. Que notre préparation puisse être Ca perfectionnée. pregătirea noastră să fie perfectă. Nous venons de le lire. Am citit asta. C'est déjà une puissante écriture dans la Este Bible. deja ceva puternic ceea ce am citit. Chaque mot Fiecare cuvânt nous dit quelque chose de puissant et de merveilleux. ne spune ceva puternic și minunat. Pierre, Petru, apôtre de Jésus-Christ, apostol al lui Iisus Hristos, à ceux qui sont étrangers. Rien que ça, către cei care sunt străini. cet homme était réellement apôtre. Doar prin asta acest om apostol Il était dans le monde era în lume, et le Seigneur l'a appelé pour faire de lui pécheur d'hommes. dar Domnul l-a chemat să facă pescar de oameni din Et Pierre s'est décidé à être complètement au Seigneur. Și Petru s-a decis să fie complet a Domnului. Cet homme, le jour de Pentecôte, a prêché d'une manière particulière, poussé par le Saint-Esprit. Acest om în ziua de Rusale a predicat puternic, împins de Duhul Sfânt. Et il a aussi dit Și a zis, que ceux qui croient cei care cred ont l'assurance en présence du Seigneur. o să aibă siguranța în prezența Quand la Domnului. question lui a été posée, que ferons-nous? Pentru că întrebarea a fost pusă, ce să facem? Pierre a simplement dit, répentez-vous. Petru a zis doar simplu, pocăiți-vă. Amen. Amen. Et ils se sont repentis, Și s-au pocăit, c'est-à-dire ceux qui ont obéi à la parole, adică cei care au ascultat de cuvânt, ont pris leur baptême au nom du Seigneur au Jésus-Christ. făcut botezul în Je numele crois Domnului que Iisus chacun Hristos. de nous l'a fait. Eu cred că fiecare dintre noi am Ceux qui făcut ont aceasta. reçu la parole à cette heure, Cei care au primit cuvântul dans în cette acest période ceas, de confinement, în această perioadă când am fost închiși qui în casă, croient, qui ont déjà dans le cœur la décision de prendre leur baptême, et ils sont nombreux, cine crede și ia decizia să fie botezat, soyez rassurés que nous allons le faire. să fiți liniștiți și sigur o să Notre vă piscine faceți botezul. habituelle n'est pas encore ouverte, Încă piscina nu este deschisă, mais quand ça le sera, dar când va fi deschisă, jusque hier, până ieri, j'ai même envoyé une personne, une sœur bien-aimée, là à la porte, c'est encore fermé pour la am piscine. trimis o persoană să vadă dacă este deschisă poarta. Mais ce n'est pas le seul endroit, nous verrons comment le Seigneur peut nous conduire. Dar nu numai acel loc este. Soyez rassurés, vous allez prendre votre baptême Fiți în pace, o să faceți au nom botezul du Seigneur Jésus-Christ. în numele Domnului Iisus Car le Hristos. baptême véritable est un engagement d'une bonne conscience. Căci botezul adevărat este un dintr-un Par cuget le baptême véritable,
nous sommes ensevelis et nous ressuscitons en nouveauté de Și vie. prin botezul adevărat noi murim și înviem într-o viață nouă. Dieu a fait des grandes choses, bien-aimés frères et sœurs. Dumnezeu a făcut mari lucruri, dragii Parmi mei. nous, il y a eu des croyants attaqués, Printre noi au fost credincioși care au fost que atacați, l'ennemi voulait enlever de la terre. pe care Satan a vrut să iei de pe pământ. Mais le Seigneur a protégé et gardé. Dar Dumnezeu i-a protejat și i-a Nous păzit. avons cette protection permanente. Noi avem această protecție Il nous dit, permanentă. l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui les craignent. Pentru că este spus că Îngerul Domnului tămărește Nous în avons celor la ce iubesc. crainte de notre Seigneur dans nos cœurs. Noi avem teama de Dumnezeu în inimă Et il arrache chacun de nous du danger. și îi scoate pe fiecare dintre noi din pericol. Qui n'était pas en danger? Cine n-a fost în Le pericol? fait que vous ayez le masque sur votre visage, c'est déjà un danger. Doar efectul că aveți masca pe față deja Mais este un le pericol. croyant véritable Dar adevăratul credincios a l'assurance are siguranță que le Seigneur est mon că berger. Domnul este păstorul Je meu ne manquerai de și rien. nu voi duce lipsă de Même nimic. si je passe par l'ombre de la mort, Chiar dacă voi trece prin valea umbrei morții, je ne crains aucun mal. nu mă tem de niciun Nous rău. ne craignons ni la pandémie, Nu ne temem nici de pandemie, ni la maladie, nici de vreo ni boală, la contagion. nici de vreo Toute contagiune, notre crainte est vouée à notre ci Dieu. teama noastră este de Dumnezeu. C'est lui que nous devons craindre dans le champ. De El trebuie să avem teamă, Nous le craignons dans nos cuisines. să avem teamă în camera Nous noastră, le de El, craignons dans le train, dans le monde, partout. Nous avons la crainte du în Seigneur. bucătărie, la lucru, peste tot. Să avem Mieux teama de vaut El. avoir la crainte du Seigneur Mai bine să ai teama de Domnul que de craindre simplement un virus. să te temi de un virus. Alléluia. Bien sûr, Bineînțeles, nous devons accepter ce que l'État ou le gouvernement ou les chercheurs ont dit. Nous devons garder les noi masques. trebuie să acceptăm și să ne supunem ce-o zis guvernul. Nous și n'avons oamenii pas la politici. confusion par rapport à ça. Noi nu avem nicio confuzie referitor Nous la asta. observons les barrières. Noi respectăm bariera distanța, Parce que nous-mêmes, nous sommes premièrement des témoins et des témoignages pour ce monde. pentru că noi suntem primii martori pentru această lume. Mais sachez que Dar să știți celui qui garde, că cel care păzește, qui ne sommeille ni ne dort, n-are nici somn, nici nu doarme, c'est notre Dieu. este Dumnezeul nostru. Alléluia. Alléluia. Nous avons l'assurance, nous le disons Nous avons en voix siguranță. basse avec assurance Și spunem et în conviction siguranță și que convingere. nous ne sommes pas gardés par les masques. Noi nu suntem păziți de o mască. Vous voyez, frère? Vedeți, dragii mei? Mais nous ne pouvons pas enlever le masque parce que nous vivons dans le monde. Nu putem să nu punem masca pentru că trăim în lume. À ce sujet, le Seigneur a dit, je ne te dis pas de les ôter du monde, Referitor la asta, Domnul a zis, nu te rog să iei din mais lume, de les préserver du monde. ci să-i păzești de lume. Nous sommes sous la préservation. Noi suntem sub păzirea Nous sommes des étrangers, des voyageurs. Domnului. Noi suntem străini, călători. Bientôt, nous allons aller chez nous. În curând vom merge la noi. C'est la dernière ligne de préparation pour chaque frère et chaque sœur. Este ultima linie pentru fiecare frate și Vous savez, soră. premièrement, l'apôtre Paul qui dit ici, et qui sont élus selon la préscience de Dieu. Aici Petru când începe și spune aleși care sunt Chaque aleși croyant și străini. véritable doit être dans l'assurance qu'il est élu. Noi trebuie să fim siguri că suntem aleși. L'élection, Alegerea, c'est Dieu lui-même. Dumnezeu, Il n'a donné une possibilité à personne de savoir celui-ci est élu, celui-là n'est pas élu. alegerea, Dumnezeu a făcut-o, n-a dat posibilitatea la un om să aleagă ăla e mântuit, ăla nu va fi mântuit. Lui-même nous a élus Și El ne-a mântuit dès avant la fondation du monde. înainte de temerea lumii. C'est ce que l'apôtre Pierre a dit. Asta au zis-o și Et Petru. nous pouvons aussi le voir dans Ephésiens chapitre 1er, Și nous ne lirons pas. vedea și în Efeseni 1 Je voudrais juste reparler un petit peu de versets, puis nous allons continuer și pe urmă o să continuăm, en prenant peu de temps. luând puțin timp. Il dit qui sont élus selon la préscience de Dieu le Père, După știința mai dinaintea lui Dumnezeu Tatăl, par la sanctification de prin l'Esprit, sfințirea lucrată de Duh, un homme élu, un om ales il est aussi appelé en son temps.
este și chemat la timpul potrivit à connaître son Seigneur. să-L cunoască pe Domnul. Tu ne peux pas simplement dire aux gens tu es élu Tu nu poți să zici la oameni, eu sunt ales et tu n'es pas appelé. și tu să nu fii chemat. C'est ce que la Bible nous dit dans le livre de Romains. Asta ne spune Biblia. Nous sommes au chapitre 8, ça nous allons lire. O să citim asta Regardons le verset 28. în Romani 8 cu 28. Nous savons du reste, De Romains altă 8, parte, 28, Romani 8 cu 28, de altă nous parte, savons du reste que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu, știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu. de ceux qui sont appelés selon son dessein. Celor ce sunt chemați după planul său. Verset 29. Versetul 29. Car ceux qu'il a connus d'avance, Pe aceea pe care a cunoscut mai donc nous dinainte. sommes connus d'avance, Deci noi suntem cunoscuți dinainte, ceux dragii qu'il mei. a connus Pe d'avance, aceea care a cunoscut mai dinainte, il les a aussi prédestinés i-a și predestinat mai à dinainte. être semblables à l'image de son Fils. Să fie asemenea chipului Voyez, Fiului Său. prédestinés Vedeți, à predestinat être semblables à l'image de son Fils. să fie asemenea chipului Fiului Său. Bien-aimé, quand nous lisons ça, être à l'image Când de citim să fie Jésus-Christ, asemenea chipului nous pouvons Fiului aller Său, dans Colossiens chapitre 1er, verset 14. putem merge în Coloseni 1 cu 14 Et nous pouvons aussi aller dans Hébreux, și în Evrei, chapitre 1er au verset 1. capitolul 1, versetul 1. Notre Seigneur Domnul nostru n'était pas à l'image, nu a fost după chip, mais il est l'image. ci este chipul. Il est l'empreinte. El este amprenta C'est dans le livre d'Hébreux. în Evrei. Mais nous sommes appelés pour être à l'image Dar noi suntem chemați să fim asemenea chipului. qu'il a connu d'avance, il les a aussi prédestinés à être semblables Versetul 29, pe aceea pe care a cunoscut mai dinainte, à l'image să fie de asemenea son Fils, chipului Fiului afin que Său, son Fils pentru ca El soit le premier-né să fie cel din tâi născut de beaucoup de frères. dintre mai mulți frați. C'est Jésus-Christ qui est le premier-né. Iisus Hristos este cel din tâi născut. Il est l'héritier. El este moștenitorul. Et nous sommes cohéritiers avec lui. Noi suntem comoștenitori cu El. Lui, le premier-né, El cel din tâi născut nous aussi les premiers-nés. și noi cei din Bien, tâi mais comment născuți. pouvons-nous comprendre ce calcul? Cum putem noi înțelege Dans une calculul acesta? famille, il y a toujours une succession. Într-o familie este tot timpul o succesie. Dans la famille des hommes, În familia y omenească, compris dans les familles des croyants dans la Bible, même dans la famille în d'Abraham, familia lui Avram și în familia pocăiții, il y avait un premier-né. a fost cel din Dans la famille născut. d'Isaac, un În premier-né. familia lui Isaac, a Dans fost la cel din famille de născut. Jacob, un În premier-né. familia lui Iacov, de Mais asemenea. ici, nous voyons quelque chose de puissant. Dar aici vedem ceva puternic. Nous avons le Seigneur Jésus-Christ, Îl avem pe Domnul Iisus qui Hristos, est le premier-né. care este cel din tâi născut, Quand nous le recevons dans nos și cœurs, când îl primim în inimă, nous-mêmes aussi, nous devenons premiers-nés. și noi devenim cei din tâi născuți. Oh, que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Et cette... Oh, je ne vais pas dire ce mot, il est très beau, mais je ne veux pas le dire. Nu vreau să zic un cuvânt că este foarte frumos. Que Dieu soit loué, Dar bien-aimés frères Dumnezeu et să fie sœurs. lăudat, dragii Ça, mei. c'est le Seigneur qui le fait Asta Dumnezeu o face. pour être les premiers, Ca să fim cei din pas tâi, les derniers, nu ultimii, pas au milieu de tout le nu în monde. mijlocul tuturor Alors oamenilor. ici, il est dit, prenons, finissons d'abord avec cette pensée. Terminăm cu acest gând, Nous sommes semblables à l'image de son ca Fils, să fim asemenea chipului Fiului Său, afin que son Fils soit le premier-né de beaucoup de frères. pentru ca El să fie cel din tâi născut dintre mai mulți frați. Et ceux qu'il a prédestinés, De aceea pe care i-a vous predestinat, voyez, mais il les a aussi appelés. i-a și chemat À un temps marqué, la timpul potrivit. le prédestiné doit être appelé. Cel predestinat trebuie să fie și chemat. Et l'appel divin, nous ne devons pas y résister. Și la chemarea divină nu trebuie să te împotrivești. Nous répondons à cet appel Noi răspundem la această chemare quand Dieu nous appelle. când Dumnezeu ne cheamă. Par sa parole, Prin il cuvântul nous touche notre cœur El et nous atinge devons répondre. inima noastră Et ceux qu'il a appelés, și pe aceea pe care i-a chemat, il les a aussi justifiés. i-a și neprihănit. Tu ne peux pas dire simplement je suis appelé Tu nu poți să spui că sunt chemat et tu n'es pas și să justifié. nu fii neprihănit. La justification depuis la nuit de temps, Neprihănirea din tot timpul c'est par la foi. este prin credință. Le juste vivra par la foi. Cel neprihănit va fi Matthieu chapitre 3. Habacuc, capitolul 3. Nous poursuivons.
Noi urmărim. il les a aussi justifiés. I-a și neprihănit. Et ceux qu'il a Și justifiés, aceea pe care i-a socotit, il les a aussi glorifiés. i-a și proslăvit. Donc, devant notre Dieu, Deci, înaintea lui Dumnezeu, tout est déjà fait. totul deja este făcut. Que toute la gloire puisse le Și toată revenir. slava să fie a Domnului. Que ça soit la foi. Fie credința. La foi, c'est un don divin. Credința este un dar divin. Don de Dieu. Este darul Il lui Dumnezeu. offre la foi El gratuitement. stă credința gratuit. La justification qui nous donne la vie Neprihănirea care ne dă viață n'est donnée que par Dieu lui-même. este dată de Dumnezeu. En ce que nous croyons la parole. Din cauza de încredere în cuvânt. Un homme justifié, c'est comme s'il n'a jamais existé sur la terre et qu'il commettre un quelconque péché. Este ca și când nu exista niciodată pe pământ. Toujours dans le livre de Romains, bien aimés frères et sœurs, În Roman, dragii mei frați și surori, nous sommes au chapitre 5 capitolul 5, pour ne dire que quelque chose sur la justification. ca să vorbim un pic despre Regardez comment nous sommes justifiés. Uitați-vă cum suntem neprihăniți. Étant donc justifiés, premier verset, Deci fiindcă suntem Romains neprihăniți, étant donc justifiés par la foi, prin credință, pas par les œuvres. nu prin fapte. Oui, bien aimés frères et Da, sœurs, dragii mei frați, par la foi, prin credință nous avons avem la paix pace avec cu Dieu Dumnezeu, par notre Seigneur Jésus-Christ, Domnul nostru Iisus Hristos. à qui nous devons d'avoir eu par la foi Lui datorăm faptul că prin credință accès à cette grâce am intrat în această stare de har dans laquelle nous demeurons fermes. în care suntem Et nous nous glorifions dans l'espérance et dans l'espérance de la gloire de și Dieu. ne bucurăm în nădejdea slavei lui. Ce sont les mêmes choses qui reviennent sous une construction phraséologique différente. Același lucru revin, dar sub altă frază. Il les a appelés, il les a justifiés, il les a sanctifiés, il les a glorifiés. I-a chemat, i-a neprihănit, i-a sfințit și i-a proslăvit. Et ici, nous voyons encore par la foi Și justifiés, aici noi vedem că prin credință i-a nous avons sfințit. accès à la grâce. Avem acces la La grâce qui est le secours divin. harul care este ajutorul divin. Oh, bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei frați, la grâce n'a pas commencé qu'avec Jésus-Christ dans le Nouveau Testament. harul nu a început doar cu Iisus Hristos. Mais il y a eu déjà le type dans l'Ancien Testament. Deja am avut deja în Vechiul Testament. Noé, Noe n'ayant pas accepté premièrement la parole de Dieu, a acceptat cuvântul lui il a Dumnezeu. accepté d'entrer dans l'arche, O acceptat să intre în de cură, faire d'abord l'arche selon le modèle, să facă prima dată curabia după model, d'entrer dans l'arche să intre în par cură la grâce du Seigneur. prin harul lui Ce n'est pas par notre mérite, Nu că noi am meritat mais ceva, c'est Dieu qui fait grâce. Dumnezeu dă har. Il dit Dieu fit grâce à Noé. Dumnezeu i-a dat har la Noe. Même le fait d'accepter la parole, Chiar efectul că tu accepti c'est cuvântul le don de Dieu que Dieu t'a fait. este darul lui Dumnezeu care Et se nous întâmplă. devrions vraiment le remercier. Atunci noi trebuie să-i mulțumim. Même le souffle de vie qui est dans notre Chiar cœur, pentru suflul de viață care c'est este în inimă. Dieu qui nous fait grâce. Dumnezeu are milă de noi. Chaque matin, În fiecare quand nous nous dimineață, réveillons, când ne trezim, nous le remercions. noi trebuie să-i Seigneur, mulțumim. merci beaucoup. Doamne, îți mulțumesc. Parce que vous me direz que non, ceux qui sont morts sont seulement des pauvres. Poate că voi spuneți că numai cei săraci ori muri. Ceux qui n'avaient pas de masques. Cei care nu au avut măști. Non, les médecins sont morts. Medici ori Les muri. médecins de ce monde sont morts. Medicii lumii ori muri. Et je vous informe que même des ministres sont Și vă morts. informez că chiar și miniștrii ori Je muri. vous informe aussi Vă que, informez que certains chercheurs sont că morts. și unii cercetători ori muri. Les infirmiers sont morts. Asistentele ori muri. Les ministres d'État sont morts. Miniștrii de stat ori muri. Il y a même eu des présidents de pays qui sont morts. Și un președinte a unei țări ori murit. Toi, tu es gardé. Și tu ești în viață. Mais mon frère, Da, frate? nous pouvons nous mettre à genoux, Atunci trebuie să ne punem în dire genunchi, Seigneur, merci, să spunem, Doamne, îți parce que mulțumim, je n'étais pas encore prêt. pentru că n-am fost Est-ce que vous pregătit. pensez que nous avons le temps de craindre la mort? Credeți voi că avem timp să ne fie Non, frică de la mort moarte? est notre ennemi. Il est le dernier ennemi du Mort. Seigneur. Elle sera mise sous les pieds. Este ultimul dușman al Domnului care va fi pus sub picioarele lui. Le tout, bien-aimés frères,
Totul, dragii mei, c'est d'être prêt. este să fim pregătiți. Regardez Simeon, Uitați-vă la Simeon, qui avait vu l'accomplissement de la promesse en son care temps. au văzut împlinirea făgăduinței în Cet timpul homme lui. a dit, Acest om a après zis, avoir porté les saluts dans ses după ce mains, a purtat mântuirea il dit, în mâinile lui, maintenant a Seigneur, zis acum, Doamne, laisse ton serviteur lasă pe robul s'en tău aller en să paix. plece în pace. Pourquoi? De ce? Mes yeux ont vu ton Pentru că sein. ochii mei au văzut mântuirea lui Quand nous Israel. voyons les promesses de notre Dieu s'accomplir dans notre temps, Când noi vedem că făgăduința lui Dumnezeu se împlinește, mais notre cœur est dans la joie. atunci inima noastră se bucură. Et nous sommes fils et filles de Și Dieu noi suntem fii și fiice en ale ce lui que nous Dumnezeu. croyons les promesses. Prin faptul À că partir de ce moment-là, mon bien-aimé frère, din acel moment, dragii mei, tu peux partir. tu poți să pleci. L'apôtre Paul a dit à ce sujet, Apostolul Pavel a zis, même la mort chiar și moartea n'est un gain. îmi este un câștig. Vous vous rendez compte de l'homme de Dați Dieu, seama omului Dumnezeu. Job, Job, dans son chapitre 23e, je în crois, capitolul 23, il dit, je sais que tu me mènes à la mort. el spune, eu știu că tu mă duci la moarte. Mais c'est quoi la mort, Dar ce Job? este moartea, Iov? Il dit, c'est le rendez-vous de tous les humains, Este programarea tuturor oamenilor, les charnels. oamenilor firești. Et Josué, Și Iosua, quand il était prêt à partir, când era gata să il a dit, vous avez vu, el a zis, ați văzut toutes les paroles de ce livre, toate cuvintele aucune cărții acestea. d'elles n'est restée sans s'accomplir. Nici unul nu a rămas să nu se împlinească. Bien aimé, notre grande joie Dragii mei, bucuria noastră est que nous croyons la parole de Dieu. este că noi credem cuvântul lui Quand nous Dumnezeu. croyons la parole de Dieu, Când credem nous cuvântul, croyons les promesses de notre noi Dieu. credem făgăduințele lui Oh, nous sommes fils et filles de și Dieu. acum suntem fii și fiice Nous ale lui Dumnezeu. devenons enfants de la Și promesse. devenim copii ai făgăduință. Oui, bien aimé. Da, dragii mei. Et nous lisons encore Citim mai departe quelque chose de merveilleux ceva minunat que nous devrions comprendre. care trebuie să Frère, à înțelegem. quoi a servi cette période très éprouvante? Fraților, la ce ne-au slujit că am fost închiși? în Plusieurs această perioadă? sociétés ont fermé. Multe societăți au dat faliment. Certaines peinent à rouvrir. Unii nu mai deschid. Les gens peinent à reprendre le travail. Unii nu mai pot deschide să meargă la lucru. Mais à quoi cela nous sert-il à nous? Dar pentru noi ce înseamnă aceste lucruri? Sachons que la promesse de notre Seigneur, Știind că făgăduința lui dans Dumnezeu, laquelle il nous a dit în care El ne-a que zis, vos cœurs ne se troublent point, inima voastră să nu se tulbure. croyez en Dieu et croyez en moi, Credeți în Dumnezeu și car credeți în il y a mine, plusieurs că demeures sunt multe dans la locașuri maison de mon în Père. casa Tatălui Si meu. cela n'était pas, Dacă nu ar fi je așa, vous l'aurais dit. v-aș fi spus. Mais je m'en vais Dar eu mă duc vous préparer une să vă place pregătesc un pour que loc, là où je suis, că acolo unde sunt vous y eu, soyez să fiți și voi. aussi. Jean 14, premier. Ioan 14, Cette promesse demeure encore. această făgăduință rămâne Bien-aimés, sachons-le de tout notre cœur, valabilă, dragi que mei, nous să sommes știți restés simplement pour l'avènement du Seigneur. că noi suntem în viață pentru revenirea C'est ça, Domnului. en fait, la conclusion de notre présence Asta ici. este concluzia prezenței Rester noastre, seulement pour l'avènement du că Seigneur. suntem în viață pentru revenirea Nous Domnului. lisons cela dans Hébreu. Citim asta din Evrei. Oui, bien-aimés frères et Da, sœurs, dragii mei, nos frați și surori, réunions n'ont pas changé leur course. Nous sommes scripturaires. adunările noastre nu s-au schimbat. Noi rămânem Regardons le biblici. verset 27 d'Hébreu chapitre 9. Evrei 9 cu 29. Et comme il est réservé aux hommes, Și cum este dat oamenilor, aux hommes, cum este dat de oamenilor, mourir une seule fois, Hébreu 9, 27, în 9 cu 27, après quoi și după cum oamenii vient se le jugement. să moră o singură dată, iar De după ce a venit même, judecata, tot așa, Christ, qui s'est offert une seule fois după ce s-a adus jertfă pour o singură porter dată, les péchés, ca să porte păcatele, Romains 9, 27 et 28, Roman 9 cu 27, de 28, même Christ qui s'est offert une seule fois și după cum El s-a adus jertfă o singură dată, pour porter les péchés de beaucoup ca să porte d'hommes, păcatele multora, apparaîtra sans se péché va arăta a doua oară, une seconde fois nu în vederea à păcatului, ceux qui l'attendent pour leur ca salut. să aducă mântuirea celor ce îl Le așteaptă. but de notre attente, Scopul așteptării c'est noastre que le plein salut nous est promis. este că deplina mântuire ne este promis. Concernant le plein salut, Referitor la deplina allons-y encore mântuire, dans 2 Timothée, mergem în 2 Timotei, chapitre 4, în
capitolul C'est pour 4. vous dire pourquoi le Seigneur permet que nous restions là. Ca să vă spunem de ce Dumnezeu a permis să fim 2 în viață. Timothée chapitre 4, În 2 Timotei, capitolul nous 4, sommes au verset 8. în versetul 8, Et au verset 7, il dit, versetul 7 spune de j'ai combattu le bon combat, M-am luptat lupta cea bună, j'ai achevé la course. mi-am isprăvit alergarea. Oh, que Dieu soit loué. Oh, Dumnezeu să fie lăudat. Oh, que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. J'aimerais bien offrir la Bible à mon frère ici. Eu aș vrea să-i dau o Biblie la fratele meu, Bien-aimé frère ici, la fratele nostru, qui écoute avec beaucoup care d'attention. ascultă cu multă La atenție Bible en roumain. Biblie în română, À offrir à notre bien-aimé frère. Je voudrais aussi qu'il puisse se lire. ca și el să citească împreună cu noi. J'ai combattu le bon combat au verset 7. Versetul 7, m-am luptat lupta cea bună, J'ai achevé la course. mi-am isprăvit alergarea, J'ai gardé la foi. am păzit credința. L'apôtre Paul Apostolul a Pavel combattu. a luptat Nous aussi nous devons combattre. și noi trebuie să luptăm. Chaque vie d'un croyant est couronnée de combats. Viața unui credincios este plină de lupte, Mais le combat dont la victoire est certaine. dar lupta, în această luptă, victoria este sigură. Que nous puissions comprendre ça. Asta trebuie să L'apôtre înțelegem. Paul a combattu. Apostolul Pavel Tous s-a les luptat, apôtres ont combattu. toți apostolii Tous s-au les luptat, croyants ont combattu. toți pocăiții s-au Jusqu'à luptat. tel point que Jude va nous dire, Până la acel punct că j'ai Iuda voulu vous écrire beaucoup de am choses. vrut să vă scriu Mais multe, je me suis senti poussé à vous écrire concernant notre foi commune să vă scriu despre credința noastră, pour de vous exhorter ca să vă îndemn à combattre să vă luptați pour la foi pentru qui a credința été transmise care a une fois pour dată o toutes singură dată aux saints. Sfinților. La foi qui est le don de Dieu Credința care este vous a été transmise Dumnezeu v-a fost quand dată. vous croyez la parole. Când voi credeți cuvântul, Même le ciel est dans la chiar joie. și cerul se bucură. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Que lăudat. Dieu soit exalté. Dumnezeu să fie Le înălțat. ciel est dans la joie. Cerul se bucură. Quand il y a un homme sur cette Când terre un om de pe acest qui pământ marche dans la foi, umblă prin credință qui aime le Seigneur de tout son și cœur, iubește pe Domnul din inimă, le ciel est dans la joie. cerul se Vous bucură. ne pouvez savoir combien le Seigneur vous a protégé. Voi nu vă dați seama că Domnul va proteja Là où vous étiez, acolo unde ați dans fost, vos travaux, în dans lucrul tout ce vostru, que vous avez în fait. casele Il y voastre. a eu la protection du A Seigneur. fost protecția divină. Pourquoi mon frère, ma soeur? De ce, dragii mei? Parce que tu as la foi. Pentru că tu ai credință. Bien aimé, Dragii mei, même si vous avez des masques, chiar dacă aveți vous avez la măști, possibilité de dire un doux Amen. aveți posibilitatea să ziceți un Mais dulce que voulez-vous amin. que je vous dise? Dar ce vreți să vă Celui zic? qui vous a protégé, ce n'est pas le frère Cel Didier, care v-a păzit nu este fratele ni Didier, William Branham, ni aucun apôtre. William Branham sau Celui qui nous a Cel protégés, care ne-a păzit c'est le Seigneur lui-même. este Domnul însuși. Regardons ce qu'il dit dans le livre de În Ésaïe. Isaia, Là où nous sommes au chapitre în 43, capitolul nous lisons le 42, premier verset. versetul 1. Il faut que la foi soit dans chacun de nous. Trebuie ca credința să fie în fiecare din noi. Ainsi parle maintenant l'Éternel, Așa vorbește Domnul qui t'a créé. care te-a creat. Ésaïe 43, Isaia 43, verset 1er, qui t'a créé, ô Jacob. care te-a creat C'est lui Iacove. qui t'a formé, ô Cel care Israël. te-a format, o Israel. Bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei, frați și surori, ne crains rien, nu te teme de nimic, car je te rachète. căci eu te izbăvesc. Quand tu es Când racheté, tu ești il n'y a plus răscumpărat, de crainte, nu mai trebuie să te temi. ni de celui qui peut enlever juste l'esprit, Nici de cel care ni celui qui peut viața, attaquer le corps, nici de cel care atacă mais corpul, toute notre crainte, ci toată c'est teama la crainte du Seigneur, trebuie să fie de qui est Domnul, le commencement de la care sagesse. este începutul Écoutons înțelepciunii. l'information. Ascultați informația. Je t'appelle par ton nom. Și te chem pe nume. Tu es à moi. Ești al meu. Oh, bien-aimé. O, dragii mei, Quand Dieu t'a prédestiné, tu es complètement à Dumnezeu lui. te-a predestinat, tu ești Il complet al faut lui. que tu te sentes vraiment élu dans ton cœur. Trebuie să te simți ales Tu în inima es ta. complètement à Că tu moi. ești complet al meu. Tu es à moi. Tu ești al meu. Si tu traverses les eaux, Dacă vei trece prin ape, si tu traverses les eaux, dacă vei trece prin ape, je serai avec eu toi. voi fi cu tine. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Je serai avec toi. Eu voi fi Ici, cu il tine. est dit singulièrement. Aici spune la singular. Avec toi, mon frère. Cu tine, fratele Toi, ma sœur. Cu tine, sora Et mea. les fleuves, Și râurile ils ne te submergeront nu point. te vor înneca. Si tu marches dans le feu, Dacă vei merge prin foc, tu ne te brûleras nu te pas. vei arde. Et la flamme Și flacăra ne t'embrasera nu pas. te va prinde. Pourquoi? De ce? Car je suis l'Éternel, Deci eu sunt ton Domnul, Dieu, Dumnezeu le Saint d'Israël, Sfântul Israel, ton sauveur. Mântuitorul tău. Je donne l'Égypte
rançon. dau Egiptul ca preț pentru răscumpărarea ta. L'Éthiopie et Saba à ta place. Etiopia și Saba în locul tău. Pourquoi? De ce? Parce que tu as du prix Pentru că ai preț à mes yeux. în ochii mei. Parce que tu es honoré Pentru că ești prețuit et que je t'aime. și te iubesc. Tout est dans l'amour. Totul este Bien-aimé, dragoste. pourquoi nous pouvons être dans l'assurance que le Seigneur nous aime? De ce suntem siguri că Dumnezeu ne iubește? Celui qui est dans l'assurance que le Seigneur l'aime, c'est celui qui a les promesses. Cel care este sigur că Dumnezeu îl iubește este acela care are făgăduință. Romains. Merem în Nous Roman. n'expliquons pas où nous ne craions pas l'atmosphère, Nu explicăm nici nu mais la creăm parole de Dieu atmosfera. réjouit nos cœurs. Dar cuvântul lui Dumnezeu bucură. Romains chapitre 9, Roman, capitolul nous 9, sommes au verset 3. versetul 3. Romains chapitre, laissez-moi trouver cela. Lăsați-mă să găsesc imediat. Romains chapitre 9, Roman, capitolul nous 9, sommes au verset 4. versetul 4. Qui sont Israël? Cine sunt À israeliți qui appartiennent l'adoption, care aparțin înfierea? la gloire, Slava, les alliances, legămintele, la loi, darea le legii, culte, slujba, les promesses făgăduințele, et les patriarches. patriarhi, De qui est issu selon la chair? ai și după trup, Le Christ, Hristosul, qui est au-dessus de care este toutes mai presus de choses. toate lucrurile, Dieu Dumnezeu, béni éternellement. în veci. Amen. Amin. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Bien-aimés, regardons le verset 8. Versetul 8 acum. Nous apprenons par les Noi Écritures. am înțeles prin Et Scriptură. bien-aimés frères, quand nous croyons selon les Dragii mei, Écritures, când credem cu nous Scriptura, avons la foi avem et credință nous sommes passés de la mort à la așa am vie. trecut de la moarte la viață. Et ici nous disons verset 8, Și aici versetul 8. c'est-à-dire Aceasta înseamnă Aceasta que ce înseamnă ne sont pas les enfants de la că nu chair copiii trupei qui sont enfants des sunt dieux, copii al lui mais Dumnezeu, que ce sont les enfants de la promesse. copiii făgăduinței, Les enfants de la promesse. copiii făgăduinței, Fagaduize. copiii făgăduinței, Oh, les enfants de la promesse. copiii făgăduinței, Qui sont sunt regardés socotiți comme la postérité. ca sămânță. Voici en effet la parole de la promesse. Căci cuvântul acesta Je reviendrai. este o făgăduință. À cette même Pe époque, vremea aceasta et Sarah și Sara aura un va fils. avea un fiu. Et de plus, il en fut ainsi de Tot așa a Rebecca, fost cu Rebecca, qui conçut seulement ea să mistri două d'Isaac notre père. geme numai de la Vous ne părintele lisez pas Isaac. dans un livre quelconque. Noi nu citim într-un jurnal. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Nous avons lăudat. écouté de puissantes prédications. Noi am ascultat predici puternice. Hier, Ieri. la prédication le soir, nous avons vu le service du mariage, mais le soir, nous avons écouté la prédication Dar seara am ascultat en ligne predica là-bas, la traduction d'une prédication în traducerea unei predici de frère a Branham fratelui du Branham mois d'août de din 57. luna august din Et 57 l'homme de Dieu l'a traduite. și omul lui On Dumnezeu l'a a vu tradus-o. hier. Am Ça ascultat parlait de quoi? despre ce vorbea? De la foi véritable. Despre credința adevărată. Oui, bien-aimés Da, frères. dragii mei frați, Et je frappe à la porte. eu bat la ușă. Si quelqu'un entend ma voix Dacă cineva aude et vocea ouvre la mea porte, și deschide, j'entrerai chez lui. voi intra la el. Et cette prédication Și această predică est allée jusque dans la vraie au foi ajuns până la adevărata que credință chaque croyant doit avoir. pe care trebuie să o Mon aibă frère, quand fiecare. tu viens dans la maison de Când Dieu, tu vii în tu casa lui as un Dumnezeu, souci, un problème. dacă tu ai problemă, Garde la foi. ține credința. Parce que c'est lui qui nous a appelés fidèles. Pentru că Cel care ne-a chemat este Le credincios. Seigneur Jésus-Christ. Este Domnul Iisus Il Hristos. y a la foi pour la guérison, Și este credința pentru vindecare. la foi pour avoir ce que tu attends. Este credința din ceea ce auzi. Tout ne se fait que par la Și foi. totul se face numai prin Pas credință. par la foi en quoi que ce soit. Nu prin credința în orice. La foi dans le Seigneur Ci Jésus-Christ. credința în Domnul Iisus Hristos. C'est là, c'est au-dessus de toute chose. Asta este mai presus de toate lucrurile. Quand tu as la foi, Dacă tu ai credința, tu peux même manger alors que les autres sont affamés. tu poți să mănânci pe când alții mor de foame. Comme aujourd'hui. Ca și astăzi. Dans les églises, il y a la famine. În biserici este o foamete. Dans les organisations dénominationnelles, il y a la famine. În toate organizațiile sunt foamete. Mais toi, Dar tu tu manges tu mănânci à satiété. ca să La te saci. pure parole de Dieu. Cuvântul curat al lui Oh, que Dumnezeu. Dieu soit loué. O, Dumnezeu să fie Verset lăudat. 9. Versetul 9. Voici en effet la parole de la promesse. Je reviendrai à cette même époque Și Sara et Sarah aura un fils. va avea un fiu. Et de plus, il en fut ainsi Ba mai mult tot așa a fost. de Rebecca, Rebecca, qui conçut seulement ea să misli d'Isaac notre père. doar de la Isaac. Pas simplement Abraham notre Nu père, doar Avram, dar mais il y a aussi Isaac notre dar este père, și Isaac. car les enfants Căci
măcar n'était cei doi pas encore né încă nu s-au născut et il n'avait ni fait ni bien image, și nu au făcut nici bine afin que le dessein d'élection ca să rămână în picioare Dieu hotărârea subsiste. mai dinainte lui sans Dumnezeu, dépend prin care se făcea des o œuvres alegere, et par la seule volonté de celui qui appelle. nu prin fapte și prin Quand cel il ce fut dit cheamă. à Rebecca, S-a zis Rebecii, l'aîné, cel mai mare, l'aîné, cel mai mare, le premier-né, cel din tine născut, le premier-né cel sera din tine născut va fi assujetti rob au plus jeune, celui mai mic, selon qu'il est écrit. după cum este scris. J'ai aimé Jacob, Pe Iacov, aimé l'amour. Iacov, dragostea la Oh, iubit. bien-aimés frères et O, sœurs, dragii mei, quand Dieu t'aime, când Dumnezeu te iubește, toi aussi tu dois l'aimer. și tu trebuie să-L iubești. Il nous a aimé le premier, El ne-a iubit primul nous aussi nous devons și l'aimer. noi trebuie să-L iubim. En nous aimant, il nous a donné sa parole. Iubindu-ne, ne-a dat cuvântul lui. J'ai aimé Jacob L-am iubit pe Iacov et j'ai haï și Esaü. l-am urât pe Mais qu'est-ce Esau. qu'Esaü avait Dar fait? ce-au făcut Esau? Rien du tout, Nu frère. au făcut nimic, dragii Ça, mei. c'est l'élection, Aceasta este la alegere, prédestination predestinare, qui ne dépend ni de toi care ni nu de moi, depinde nici de mais de tine, nici Dieu de qui fait mine, grâce. ci de Dumnezeu care dă Mais har. pour que Dieu lui-même assure qu'il t'a élu, Dar ca Dumnezeu să te il asigure că te doit iubești, mettre dans ton cœur la parole de la promesse. trebuie să pună în inima ta cuvântul C'est ainsi que nous Dumnezeu. pouvons lire dans Galates chapitre De 3 aceea putem citi encore Galateni quelques écritures, bien-aimés frères et câteva sœurs. pasaje, dragii mei, Je vais entendre que vous allez me répondre. și vreau să răspundeți cu Est-ce que mine. vous aimez toujours la parole? Iubiți voi cuvântul, Est-ce que vous aimez toujours la Bible? iubiți Biblia, Est-ce que vous aimez toujours les Écritures? iubiți voi Scriptura. Celui qui croit en moi, comme disent les de Écritures, mine, cum zice Scriptura, verra la gloire va de vedea Dieu. slava lui La Dumnezeu. gloire de Dieu vous est réservée. Slava lui Dumnezeu vă este păstrată. Galates chapitre În 3, Galateni, nous lisons au capitolul 3, verset 6. versetul 6. Comme Abraham crut. Tot așa și C'est Abraham toujours a un crezut. problème de la foi, Totul pas este de problema l'atmosphère, credinței. pas du chant. Nu de o Il y a des atmosferă, réunions, niște même cântări. sur YouTube, Sunt niște adunări simplement on va adorer le Seigneur. unde spune o să ne închinăm Et les Domnului. gens chantent toute la journée. Și oamenii cântă toată Nous sommes ziua. venus adorer le Seigneur. Il y a des belles voix, Că vine să se închină Domnul. dans le monde, Sunt voci frumoase. surtout parmi les Américains. Și mai ales la America. Des très belles voix. Voci frumoase. Quand ils chantent, on dirait des anges qui chantent. Când ei cântă, Vous avez même la chair de poule. aveți chiar și pielea Mais care ça se peut être ridică. aussi des chants du monde qui vous donnent la chair de poule. Chiar și cântările din lume vă dă Mais pielea de la găină. chose véritable qui nous différencie Dar lucrul adevărat care ne face des diferența églises d'État, de toate bisericile des de stat dénominations, și de alte des églises de atmosphériques. bisericile La atmosferice. seule chose qui nous différencie, bien Singurul aimé, lucru care face diferența c'est între noi și l'amour que nous avons pour notre ei Dieu. este dragostea care o avem Et pour pentru être sûr que tu as l'amour de Dieu dans ton și cœur, ca să fii sigur că ai c'est que dragostea lui tu Dumnezeu, crois la parole écrite. este că tu crezi cuvântul scris. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Oui, parce que la lăudat. parole écrite n'est pas facile à Pentru croire. că cuvântul scris nu este ușor. Les gens aiment bien interpréter. La oameni le place să interpreteze. J'ai reçu un apôtre dans la semaine. Am primit pe un apostol în săptămână Qu'il m'excuse s'il suit. să Mais vă c'était bien. scuze dacă mă Il m'a urmărește. posé certaines questions. Mi-a pus unele Il întrebări. m'a dit, Mi-a zis, bien-aimé Didier, dragul meu Didier, quand vous prêchez toujours la Bible. voi când predicați tot timpul din Biblie. Comprenez, Acum înțelegeți, c'est un homme qui aime le Seigneur, este un om care iubește pe Domnul, mais qui n'a pas autre titre qu'apôtre. dar care nu are un alt titlu decât numai Alors apostol. il me dit, tu prêches la Bible. O zis, tu predici Et din j'aime beaucoup écouter comment vous prêchez la Bible. și îmi place să ascult cum predici din Biblie. Mais dis-moi, Dar nous avons aujourd'hui, astăzi avem il a dit, le pastoral congolais. avem pastoralul Il congolez, y a des femmes pasteurs, unde sunt femei, évangélistes, evangheliste, apôtres, apostolițe și qu'en dis-tu? ce zici tu despre asta? Alors, bien-aimés, imaginez-vous, Dar, dragii mei, nous étions à la maison où il y a au moins, je n'ai pas moins de 20 Bibles. eram acasă unde nu am mai puțin de 20 de Biblii. J'ai dit, les hommes posent des questions. Am luat, oamenii pun Dieu întrebare, répond par sa parole. dar Dumnezeu răspunde prin J'ai dit, c'est cuvântul lui. toi qui vas me lire. Am zis, tu să citești. J'ai donné un Corinthien. I-am dat unul Comme Corinteni. dans toutes les églises de saints, Ca și în toate bisericile notre sfințe, Dieu ne permet pas Dumnezeu nu permite à la femme d'enseigner, la femeie să ni de învețe, prendre de l'autorité sur nici l'homme. să iei autoritatea asupra bărbatului. Mais alléluia, Amen. il a lu, El a citit. il dit c'est vrai, c'est mais ça adevărat. c'était dit chez les Dar asta a Corinthiens. spus la Corinteni. Mais qu'est-ce que nous devons dire à l'église? Dar noi ce trebuie să zicem? J'ai dit écoute bien aimé, Am zis, nous allons voir ce que nous allons dire à l'église. O să vedeți ce spune Je suis Biserica. allé dans 1 Timothée, M-am dus în 1 Timotei, chapitre 2, capitolul 2, et nous lisons la chose și am suivante. citit următorul lucru. 1 Timothée 2. 1 Timotei 2. Bien aimé, est-ce que vous aimez la parole? Iubiți voi Biblia, dragii mei. Alors l'homme écoutait, Atunci omul parce que même ils sont déjà pentru că ei deja dans
cette pastorale Sunt în acel congolaise où pastorat. les femmes ont des membres, plus de 200 et ils sont sur YouTube, elles prêchent la parole. Femeile predică cuvântul pe YouTube și toate. Alors ici, l'homme de Dieu, Paul dit Omul lui ceci. Dumnezeu Pavel spune. 1 Timothée, où suis-je? 1 Timotei, 1 Timothée chapitre 2, 1 Timotei 2, nous sommes au verset 9. versetul 9. Je veux aussi que les femmes, Vreau de asemenea vêtues d'une manière décente, să se roage îmbrăcate în chip avec cuvincios, pudeur, cu rușine, cu rușine alléluia, vêtues d'une manière décente, avec și pudeur sfială, et modestie, ne se parle ni de tresse, nu cu împletituri, ni d'or, nici cu apă, ni de paix, nici cu ni mărgărituri, d'habits nici somptueux. cu haine scumpe. Et ça, nous le comprenons. Și asta noi înțelegem. Mais qu'elle se parle de bonnes œuvres, Cu fapte bune, comme il convient à des femmes qui font profession de servir bine Dieu. femeilor care spun că sunt evlavios. Nous ne disons pas qu'une femme ne peut pas servir le Noi Seigneur. nu spunem că o femeie nu poate sluji. Mais une femme sert le Seigneur O femeie slujește pe Domnul, en croyant la parole, crezând cuvânt, en ayant la foi. având Nous credință. avons différentes femmes qui croyaient le Seigneur. Noi avem diferite femei care au Vous pouvez crezut. lire dans Luc chapitre 8. Puteți citi în Luca 8. Là, vous avez les femmes qui croyaient aussi le Seigneur, Acolo erau femei care mais au crezut qui în Domnul l'assistaient de leur bien. și care îl ajutau cu binele Vous avez lor. aussi Tabitha Dorcas. Aveți pe Tabita Dans Actes des Apôtres. în faptele Elle apostolilor. faisait des bonnes œuvres. Făcea fapte Vous bune. avez Marie, mère de Jésus. Aveți pe Maria, Elle mama lui était dans la Iisus. chambre haute. Era în Mais mutare si de vous sus. lisez dans le livre des Actes des Doar Apôtres, dacă citiți în vous ne faptele trouverez pas apostolilor, que Marie nu veți găsi că Maria s'est mise debout s-a ridicat în pour commencer picioare à prêcher la și a parole început să parce qu'elle predice était au cuvântul, courant de beaucoup de choses. pentru că era la curent cu Et multe. l'apôtre Paul dit ceci au verset 12. Apostolul Petru Je ne permets pas. Non, premièrement au verset 11. versetul 11. Que la femme Femeia écoute l'instruction să învețe en silence, cu toată avec une entière soumission. toate supunere. Je ne permets pas à la femme Femeii nu-i dau d'enseigner, să învețe, ni de prendre de l'autorité sur nici l'homme, să se ridice mai mais presus de elle bărbat, doit demeurer dans le ci să silence. stea în tăcere. Pourquoi, De Paul, ce, Pavele? si ce n'est pas dans l'église? Dacă spune Verset 14, versetul non, 14, verset 13. 13. Car Adam căci întâi a été formé le a premier. fost format Adam Ève ensuite. și apoi Eva. Adam n'a pas été séduit. Nu Adam a fost Quelle înșelat. information? Vedeți ce Mais la informație? femme Și femeia séduite fiind s'est amăgită, rendue coupable de s-a transgression. făcut vinovată de încălcarea poruncii. Elle sera néanmoins Totuși ea va fi sauvée mântuită en devenant mère prin nașterea de si fii, elle persévère dacă stăruiesc avec cu modestie smerenie, dans la foi, în credință, dans l'amour în et dans la dragoste sainteté. și în sfințenie. La persévérant, Stăruind, celui qui persévérera jusqu'à la cel fin care va stărui până la sfârșit, sera sauvé. va fi mântuit. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Donc, lăudat. bien aimé ici Deci, dans dragii mei, aici Galates, în Galateni, nous ne revenons, întoarcem Galates chapitre în 3, Galateni, capitolul 3, et nous lisons ceci citim următorul lucru. au verset 26. Verset Nous avons 26. déjà lu que nous sommes comme Abraham, cru Deja am citit à Dieu que c'est là le suntem fidèle putain ca și justice. Avram care a crezut Mais în ici Iisus. au verset 26, Versetul 26. car vous êtes tous fils de Dieu. Căci toți sunteți fiii lui Dumnezeu. Comment, frère? Cum, frate? Verset 26. Versetul Vous 26. lisez encore dans votre Bible. Citiți voi Biblie. Car vous êtes Căci tous, toți sunteți, sans exception, fără nicio fils excepție, de Dieu fiii lui Dumnezeu, par la foi en prin Jésus-Christ. credința în Hristos Iisus. Disons Amen. Amin. Doucement. Ne déchirez pas votre masque. Să nu vă rupeți Vous en aurez besoin tout à l'heure. pentru că veți avea Vous nevoie. êtes tous fils de Dieu Deci toți sunteți fiii lui par Dumnezeu la foi prin credința en în Jésus-Christ. Iisus Hristos. Vous tous qui avez été baptisés Toți care ați fost botezați en Christ, în Hristos, vous avez revêtu v-ați Christ. îmbrăcat cu Hristos. Nous avons revêtu Noi Christ. ne-am îmbrăcat cu Hristos. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Il n'y a plus, Nu mai este. regardons l'information, Uitați-vă ce il n'y informație. a plus ni juif, Nu mai este nici iudeu, ni grec, nici grec, il n'y a plus ni nu esclave, mai este nici rom, ni libre, nici il n'y a slobod, plus ni homme, nu mai este nici ni parte bărbatească, femme, nici parte femeiască. car Că tous vous êtes un en Jésus-Christ. sunteți una în Hristos Bien aimé, nous Iisus. comprenons la chose de la bonne manière. Noi înțelegem Et c'est ainsi que les évangélistes ceea ce ont evangeliști, regardé. Quand j'ai lu, când am citit, l'homme a regardé, omul s-a uitat la il mine dit ça c'est l'absolue și vérité. a zis este
absorbi. Mais qu'est-ce que nous devrions faire? Dar ce trebuie să Parce que facem? j'ai une femme qui a 250 membres dans son église. Pentru că am o femeie care Elle are dit, 250 laisse-la de membri. avoir ce Am 250 zis, membres, lasă-o în pace cu 250 de mais persoane. apporte-lui la parole. Și spune-i adevărul. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Le tout, ce lăudat. n'est pas d'être dans une église, Totul este să nu fii într-o mais nous biserică. devons être dans Noi l'église de trebuie să Dieu. fim în biserica lui Dumnezeu. Donc l'apôtre Paul a dit à Pe Timothée, care Pavel a zis lui tu sauras Timotei, comment te conduire ca să știi cum să te dans porți l'église de în Dieu, biserica lui qui Dumnezeu, est la colonne care este et stâlpul l'appui și de temelia la vérité. adevărului. Et la vérité, Și adevărul c'est la parole de Dieu. este cuvântul Ça, lui c'est qui Dumnezeu. nous l'a dit? Asta C'est le Seigneur cine a Jésus. zis-o? Domnul Dans Iisus. quel chapitre et dans quel verset? Ce capitolul și Dans ce- Jean chapitre 17, În Ioan 17. là nous sommes au verset 17, Versetul 17. le Seigneur lui-même, Domnul însuși, dans la prière du souverain în sacrificateur, rugăciunea lui ca mare preot, sanctifie-les par sfințește ta prin vérité, adevărul ta parole et la vérité. tău este adevărul. Bien-aimé, que la vérité règne dans votre cœur. Dragii mei, adevărul să rămână în inima Même voastră. quand vous marchez dans des situations Chiar să incompréhensibles, nu umblați prin necazuri mari, dans la maladie, în boli. combien ont eu peur de La la câți nu i-a fost frică de Bien-aimé, il boli? n'y a personne. Nous ne sommes Dragii mei, pas nimeni, comme ces croyants que nous avons vus sur noi YouTube. nu suntem ca toți pocăiți de Nous ne bine. craignons pas le Nu virus. este Et frică. ils sont venus s'embrasser ensemble. Ei au venit și s-au Et luat în puis brațe. après, il y a eu le virus qui a Urmă a fost virusul care a făcut honte à ce genre de prédicateurs. rușine la predicatori. Bien-aimés frères, Dragii mei, quand le virus vient, dacă vine il faut virusul, que Dieu nous donne l'intelligence pe que care nous avons. Dumnezeu să ne dea Les înțelepciune. sièges sont espacés, ne les bougez La noi, la adunare, pas. scaunele sunt Chacun distanțate. garde sa place. Fiecare la locul lui. Et un autre Și un a amené le serpent. a adus un șarpe. Et le serpent l'a mordu. Și șarpele l-a mușcat. L'homme a été blessé Și omul et est allé à s-a l'hôpital. dus la Je spital. ne sais pas comment ça s'est Și passé. nu știu cum s-a mai întâmplat. Bien aimés frères, Vedeți, nous dragii devons mei, avoir l'intelligence. trebuie să avem înțelepciune. Pour ne pas que nous soyons là, oui, oui, il a dit, vous prendrez les Nu ca să serpents zicem că veți lua șeri et ils vous mordront. și vă vor mușca. L'apôtre Paul a connu l'expérience. Apostolul Pavel a avut Après experiență. un long voyage, După une călătorie, puissante prédication, după o puternică on predică, ramasse le bois. Pavel a Il văzut y a după nemne le serpent vipère și qui o s'accroche à sa main. vipere l-a mușcat. Même les gens ont dit, Și oamenii au zis, cet homme est un grand pécheur. acest om este un păcătos Nous mare, venons de vivre une grande épreuve. pentru că am trăit o mare Et le încercare. serpent l'a Și attaqué. șarpele l-a atacat. Et il le regardait Paul Și el s-a uitat la pour Pavel voir quand, à quel moment il va să tomber. vadă când, în ce moment va Mais cădea. Paul était rempli du Dar Pavel Saint-Esprit. era umplut cu Duhul Sfânt. Soyons remplis du Să Saint-Esprit. fim toți umpluți cu Et que Duhul le Sfânt. Seigneur puisse conduire Și chacun. Dumnezeu să călăuzească pe fiecare. Bien-aimés frères, Dragii mei frați, verset 29 de Galates 3, Galateni 3 cu nous 29, allons terminer dans quelques o să minutes. terminăm în câteva minute. Et si vous êtes à Christ, Dacă sunteți al lui Hristos, vous êtes donc sunteți la descendance sămânța lui d'Abraham, Avram, héritier moștenitor selon la promesse. prin făgăduință. Galates 3, 29. Galateni 3 cu 29. Nous sommes maintenant dans Galates 4 Acum mergem în Galateni 4, et nous lisons le verset 28. versetul 28. Pour vous, frères, Și voi, fraților, comme Isaac, ca și Isaac, bien-aimé pas Ismaël, dragii mei, nu Ismael, que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Nos bien-aimés, nos amis, les musulmans, Prietenii noștri aiment bien dire, nous nous sommes Ismaël. Ei vor să zică On noi ne va suntem même Ismael. pas se battre pour ça. Noi nu ne batem pentru Ah, asta. nous sommes Ismaël. Noi suntem C'est l'Ismaël qui était l'aîné. Ismael a fost cel din tine. Oui, selon la chair. Da, după trup, da. Il était l'aîné. Era cel din Mais tine. n'est aîné que celui que Dieu déclare aîné. Dar născut din el este numai acela care este declarat născut din el. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Ismaël Ismael était l'aîné. a fost și el cel din tine născut. Mais regardez bien, mes frères, Dar uitați-vă, dragii mei, Esaü Esau était l'aîné. era cel din tâi născut, cel mai Mais mare. Jacob Dar vine Iacov est sorti en deuxième position. în a doua poziție. Mais selon Dieu, il y avait déjà la décision Dar înaintea lui Dumnezeu era deja decizia que că Jacob Iacov est l'aîné. este cel mai mare. Vous pensez que Jacob a croisé les bras Credeți voi că Iacov a stat așa et il a dit, Dieu a dit, je suis și a zis, l'aîné. Dumnezeu mi-a zis, eu sunt cel din tâi. Il surveillait le droit El d'aînesse. urmărea dreptul lui de tâi. Un jour, il a entendu qu'on va venir le premier-né. Într-o zi, el a auzit că Il dit, va mais veni le cel premier mai c'est mare. moi. El a zis, cel mai mare eu sunt. Bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei, frați și juste derrière la maison, înapoi a cășii, sa maman a attrapé un animal, mama lui a luat un animal a égorgé, și o tăia et gândul și Jacob a amené a Jacob Iacov au i-a tronçon. dus mâncare la tatălui.
Et son père l'a béni. și tatăl lui l-a Il dit, binecuvântat. oh, tu sens très bon. Și a zis, tu simți foarte bine, Ça, c'est Milo. l'histoire vraie. Asta este o Mais istorie bien adevărată. aimé, sachons Dar, dragii mei, să que știți nous aussi, că și nous noi sommes premiers-nés suntem cei din parce que nous sommes nés de nouvelles că suntem născuți din nou par la parole prin cuvânt, vivante de notre Dieu. prin cuvântul viu al Quand lui le Dumnezeu. monde est dans la confusion, Dacă lumea este nous sommes confuzie, dans la clarté. noi suntem în claritate. Matthieu 24. Matei Cette 24. bonne nouvelle de l'évangile sera Evanghelie va fi sur predicată toute la terre peste habitée. toată fața pământului. Après quoi Și pe urmă viendra va veni le jugement. judecata. Et quand vous voyez toutes ces choses, Când voi veți vedea toate élevez acestea, votre tête, ridicați-vă car capul, votre délivrance căci vă vine s'est approchée. Qu'est dit Luc chapitre 21, Spune Luca 21, là nous sommes au verset în 28. versetul 21. Oui, c'est ce qu'il nous dit. Acolo așa Élevons nos têtes. ridicați-vă Notre capul, délivrance est căci approchée. izbăvirea se apropie. Bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei, frați și surori, l'heure est très ceasul avancée. este foarte avansat. Ne vivez plus avec Să nu distraction. mai trăim în Les distracție. vrais enfants de Dieu aujourd'hui Adevărații copii al lui Dumnezeu sont nés de astăzi nouveau sunt născuți din pour nou l'espérance vivante. pentru o speranță Et nous vie avons l'assurance și noi avem que le încredere Seigneur revient că bientôt. Domnul revine curând. Mais qui est-ce qui ira dans Dar l'enlèvement? cine va avea parte de răpire? Plusieurs sont sauvés, Mulți sunt mântuiți, même dans les dénominations. chiar și în toate Mais bisericile. n'ira dans Dar la l'enlèvement răpire va merge que celui qui est scellé. doar acela care este Mais qui est pecetuit. scellé? Cine Mais pecetuit? c'est celui en qui le Seigneur a mis la parole de la vérité. Acela care Domnul a pus cuvântul adevărului. Ça, nous pouvons le lire. Asta noi putem citi, Mais vous devez le dar croire. voi trebuie să o credeți. Le scellement Că pecetuirea permite que quand la trompette că sonnera atunci când trâmbița va et suna que les morts en Christ și ressusciteront, morți în Hristos vor învia, nous irons à la rencontre du Seigneur îl vom întâmpina pe dans Domnul les airs. în văzduh. Pourquoi, bien-aimés De frères? ce, dragi Parce que mei? nous avons le même Pentru esprit că avem același qui a Duh ressuscité Christ d'entre les care morts. l-a înviat pe Iisus din S'il morți. habite nos corps Dacă mortels, locuiește și în inima les noastră, morts en Christ atunci morți în ressuscitent Hristos vor premièrement. învia prima dată. Et nous les Și croyants, noi, cei vii, restés pour la venue care du Seigneur, rămâneam pentru revenirea Domnului, nous serons vom transformés. fi schimbați, Nous allons être changés. vom fi Nous transformați revêtrons la jeunesse și vom éternelle. îmbrăca tinerețea Il n'y veșnică. aura plus de calvitie. Nu va mai fi Il n'y genie, aura plus de cheveux nu blancs. va mai fi Ni părat, de ride. nici Nous rid. allons retrouver la și jeunesse. vom îmbrăca Et tinerețea. la Bible dit, Și Biblia nous zice irons à la rencontre că du noi Seigneur vom întâmpina pe dans Domnul les în airs. văzduh. C'est par ces paroles que nous Prin devons aceste penser. cuvinte trebuie să ne Mais mângâiem. maintenant, Dar acum, que chacun, en fiecare marchant, umble soit dans l'assurance. să fie sigur, Bien-aimés frères, dragi que mei, nous sommes fils et că filles, suntem fii și fiice ale lui nés Dumnezeu, de nouveau, născuți din nou, avons une espérance pentru o vivante. speranță Et vie. nous sommes comme Și Isaac, noi suntem ca și Isaac, enfants de la promesse. copii la Nous devons nous făgăduință. venir avec la promesse tous les Trebuie jours. să ne plimbăm cu făgăduința în fiecare zi. Les choses auxquelles nous avions espéré, Lucrurile pe la care nation va être prospère, sperăm că națiunea va merge bine, Macron va réduire le că chômage. Macron va reduce șomajul. Bien-aimé, Dragi mei, le maître de temps et des séquences, stăpânul timpului și a ce se întâmplă, le maître de l'univers, stăpânul de la universului, terre et de tout a ce pământului și tot ce se a întâmplă, un autre plan a sur un nous. alt plan. Regardez, tous ont été surpris. Uitați-vă, toți s-au mirat. Et personne ne peut plus rien. Și nimeni nu poate să facă nimic. Oh, bien-aimés frères, O, dragi mei, les présidents de la République avec des masques, președinții les țării femmes avec des masques, cu les mască, hommes avec des masques, femeile cu măci, les travaux fermés, lucrurile les s-au închis, aéroports fermés, aeroporturile închise, les choses qui donnaient de l'argent fermées, lucrurile care făceau bani s-au oh, închis, bien-aimés, les magasins fermés, magazinele închise et toutes les rues și vides. toate străzile goale. Les animaux étaient étonnés, Animalele s-au ils ridicat, sont venus voir. ori veni să vadă Que deviennent les hommes? ce fac oamenii. Nous les attendons Noi îi așteptăm pour qu'ils soient manifestés. ca să se manifeste. Chacun dans sa maison. Fiecare era în casa lui. Pour se saluer Ca să ne salutăm avec ce bien-aimé cu acest frate, de loin. de departe. Bonjour mon frère. Bună ziua, frate! Même aujourd'hui. Chiar și astăzi. Bonjour ma soeur. Pace, soră, pace, Tout frate. sens dessus sens. Totul este în invers. Mais nous les croyons. Dar noi credincioși, À quoi ça servit, frère? la ce ne-au slujit? Gardons la parole. Că trebuie să păzim cuvântul. Gardons la parole. Să păzim cuvântul. Ce que notre Dieu a dit, il doit Ceea ce l'accomplir. Dumnezeu a zis trebuie să-și împlinească. Il y a eu des prophètes qui se sont Au improvisés. fost unii proroci care s-au improvizat. Ils ont commencé à dire ça. Au Les început să songes, spună les visions. visul,
vedeni, nous devons garder la dar noi parole. trebuie să păzim cuvântul. Celui qui doit venir viendra. Cel ce va veni, va veni. Le juste Și cel doit neprihănit continuer à vivre trebuie să par continue să la trăiască prin foi. credință. Amen. Amen. Par la foi. Prin credință. Que Dieu nous bénisse. Dumnezeu să ne Que Dieu nous binecuvânteze. garde bien Dumnezeu să ne aimés. păzească, dragii Nos mei. réunions qui ont commencé Adunările care au început doivent continuer trebuie să continue de cette manière. în astfel de À maniere. moins que les frères aient des difficultés pour la connexion, Doar din cauza conectării poate mais este o nous allons dificultate. pouvoir continuer de cette Dar manière. așa o să continuăm pe viitor. Venons, écoutons la Să parole. venim și să ascultăm cuvântul. Aimons le Seigneur de tout notre Să cœur. iubim pe Domnul din toată inima. Bien-aimés, soyez pas inquiets. Dragii mei, nu vă faceți Ne probleme. craignez rien. Nu vă fie frică Que de le nimic. Seigneur notre Dieu puisse bénir et aider chacun. Și fie ca Domnul să binecuvinteze pe fiecare. Ne craignez pas les situations dont les médias parlent, Nu vă fie frică de ceea ce spune media. mais aimons-nous les Și uns les noi autres. să ne iubim unii pe alții. Celui qui aime Cine iubește est né de Dieu. este născut din Est-ce que Dumnezeu. nous comprenons? Înțelegeți cum? C'est le commandement nouveau qui Este est porunca ancien. cea nouă care este veche. Aimons-nous les Să uns ne les iubim autres. unii pe alții. Parlons moins, Să vorbim mai puțin, mais travaillons plus dar să pour le lucrăm Seigneur. mai mult pentru Domnul. Que Dieu soit là. Dumnezeu să ne fie ajutor, să ne binecuvinteze pe toți. Je suis reconnaissant parce que nous allons prier tout à Sunt l'heure. mulțumitor Domnului. Je suis très reconnaissant. Sunt mulțumitor Le Domnului. Seigneur, notre Dieu, a gardé ses enfants. Dumnezeu a păzit pe copiii lui. Certains ont été attaqués par le virus. Unii au fost atacați de virus. Nous avons quelques exemples. Avem câteva exemple. Je ne veux pas les signaler, mais ils savent eux-mêmes. Ei știu își, nu vreau să dau Ils numele. peuvent louer le Seigneur. Și pot să laude Nous pe Domnul. avons connu un frère qui est allé même dans le coma, Am avut un frate care s-a dus și în comă. A stat în comă avec respirateur et tout ça. cu aparatele respiratoare și Et toate le astea. Seigneur l'a gardé. Dar Dumnezeu l-a Nous păzit. avons prié, le Seigneur a pris. Noi ne-am rugat și Dumnezeu a ascultat. Nous avons connu un frère Am cunoscut un frate qui avait un cancer du foie. care a avut un cancer de ficat în Un această jeune, perioadă. ce n'est même pas un Un vieux, tânăr, il nu n'est pas bătrân. marié, un Nu croyant este căsătorit, este un Cancer. credincios sală. dans son foie. Cancer la On l'a ficat. regardé S-a uitat et le médecin și medicii spécialiste a dit je dois t'opérer. specialiști au zis că trebuie să Et il a opereze. commencé sa chose Și au început să facă et investigații. le garçon était très mal. Și copilul era foarte Bien, mes frères et rău. sœurs, il est reparti à l'hôpital. S-a Notre întors la cher spital, frère, fratele nostru. il arrive là-bas. Au ajuns On acolo. lui dit tu dois venir à la fin de la semaine I s-a zis, tu trebuie să vii la sfârșitul pour que tu săptămânii sois opéré. ca tu să fii operat. Mais le spécialiste lui fait faire quelques examens Dar specialistul a făcut câteva examene et il regarde les examens. și s-a uitat la examene. Il dit non, Și-a zis, nu, tu as besoin d'un autre examen. tu ai nevoie de un alt Il examen. regarde les examens. S-a uitat la alt Le examen. frère était dans un jeune avec ça. Un tânăr era cu regarde les examens. S-a uitat la Il examen. refait faire les examens. Au refăcut un examen. Il n'y a plus de cancer. Nu a mai fost niciun cancer. Même pas la trace. Nici măcar urmă. Le médecin lui dit, Medicul i-a zis, prends ton dossier. ia dosarul tău Tu n'as plus de și cancer. du-te acasă că nu mai e cancer. Que toute la gloire soit à Toată notre slava este la Dumnezeu. Dieu. Bien-aimés frères, Dragii mei, frați și surori, dans cette même période, în această perioadă, un frère a vécu 3 ans avec sa femme. un frate a trăit 3 ani cu soția lui Et sa femme, bien-aimée, n'avait soția. pas la possibilité d'avoir d'ovule pour concevoir. nu avea posibilitatea să aibă un ovul ca să primească. Avant-hier, Alaltă ieri, il m'appelle, m-a sunat il me dit, frère, și mi-a zis, frate Didi, je loue le Seigneur. Il Il a est oublié toujours donc. connecté dans la prédication. ea este conectată cu Frère tine. Franck a prié, Fratele Frank s-a rugat, les frères ont prié, frații s-au rugat nous avons și prié. noi ne-am rugat. Bien-aimés frères, Dragii mei frați, aujourd'hui, astăzi, le frère fratele qui ne pouvait pas avoir d'enfant care nu putea să aibă copii, attend un enfant. așteaptă un copil. Que toute la gloire soit à Toată notre slava este a Domnului. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Mais lăudat. tout cela, le Seigneur le fait par la foi. Toate astea Dumnezeu le face prin credință. Ainsi, ce soir, Și în
seara aceasta, en remerciant le Seigneur, mulțumindu-i nous Domnul, voudrions que chacun de nous se vrem lève ca fiecare să ne ridicăm în et que picioare nous puissions simplement remercier le și să Seigneur. mulțumim Domnului. Lui dire combien nous le remercions de nous avoir Doamne, gardés, cât îți protégés. mulțumim că ne-ai păzit și ne-ai ocrotit. Je remercie le Seigneur pour ma sœur, Mulțumesc Domnului ici la maman de Kissiliane, notre sœur Carole. pentru sora noastră Tu sais Carol. pourquoi je remercie le Seigneur? Tu știi de ce Que mulțumesc. Dieu te bénisse richement. Dumnezeu să te binecuvinteze. Je remercie le Seigneur pour Régis Lamesa. Domnului pentru fratele nostru. Je remercie le Seigneur pour Brigitte là-bas. Pentru Brigitte, Notre sœur qui aime le Seigneur, qui est encore, qui aime bien son pantalon, ce n'est pas grave. Mais nous, nous allons te prêcher que tu dois te mettre en femme comme toutes les autres sœurs. dar noi predicăm Elle aime beaucoup le Seigneur. să te îmbraci ca o Cette femeie. sœur-là se réveille chaque matin pour Se prier le trezește Seigneur. în fiecare dimineață să Hein, les autres choses viendront. Celelalte lucruri vor veni. Brigitte Sora noastră Brigitte était aussi dans une situation terrible, seule. într-o Et elle ne voulait même pas me le singură dire. și nu vrea să-mi zică. Bien-aimé, Dar, dragii mei, mais le Seigneur l'a gardé, Domnul a păzit, l'a a protégé, ocrotit la voici și aujourd'hui. iată în adunarea asta. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Je remercie le Seigneur pour ces enfants qui ont été Toți protégés, copiii lui ocrotiți, gardés, bénis. care au fost păziți și Le ocrotiți. temps me manquerait de vous parler de Jérôme. Nu avem mult timp să vă vorbim de Jérôme. Jérôme a côtoyé Fratele les Jérôme malades. era la Les spital, lucră la Où spital. sont les infirmiers parmi nous? Cine lucrează la spital? Les personnes soignantes. Cei care lucră la spital. Est-ce que je peux voir vos mains? Regardez notre sœur. Mâinile voastre. Notre sœur Lucienne. Sora noastră Lucian. Là-bas, c'est qui? Cine mai este acolo? Ah, je ne vois pas. Je ne... Hein? Ah, que Dieu te bénisse. Dumnezeu să te binecuvânteze. On ne se reconnaît même plus. Nici nu mai ne recunoaștem cum mă Que știi. Dieu te bénisse, ma soeur. Eh, c'est Margarida. Este Margarita. Que Dieu te bénisse, Margarida. Dumnezeu să te Je t'ai pas reconnu. Nu te-am Que Dieu te bénisse nu te-am richement. mai recunoscut. Donc, Asta. les soignants Deci cei care lucră în spital côtoyaient les erau tot malades. timpul în contact cu Tous les bolnavi. jours. În fiecare zi. Jérôme Fratele Jérôme a côtoyé tous les jours. era tot timpul în contact cu bolnavi. Frère, nous avons respecté la distanciation Noi même à am la maison. respectat distanța chiar și acasă. Vous l'avez vu. Voi ați văzut? Respectons encore Să aujourd'hui. respectăm și asta. Notre bien-aimé frère Justin nous parlera tout à l'heure. Fratele Nous Justin ne va da continuer les informații choses. cum o să Mais continuăm. nous suivons ces traits. Dar urmărim această Pour la gloire de Dieu. regulă. Nous Spre voulons slava lui remercier Dumnezeu. notre Vrem să Dieu. mulțumim lui Nous Dumnezeu. le remercions pour Mulțumim Jérémie Domnului Kabouya, pentru fratele Jeremie Cabuia, qui lui a traversé les mers. Car Il il vient est du fait- Canada. prin mări și-au venit din Canada. On ne peut même plus te reconnaître, Dis mais donc, regardez mais là-bas, dans le c'est tas, lui là, Il Jérémie este Kabouya, est là parmi nous. Jeremie Cabuia între noi. Cristiano Boubli est là-bas. Sora Cristiano Publiu e și ea cu noi. Que Dieu te bénisse, notre sœur. Dumnezeu să te Ces binecuvânteze. deux-là gardent le bon témoignage de Ei l'Assemblée de Paris. păzesc mărturia bună din adunare din Que Paris. Dieu les bénisse Dumnezeu richement, să binecuvânteze qu'il les mult, garde et qu'il les să protège. păzească și să Nous voulons umplească. maintenant Acum prier vrem ensemble să le ne Seigneur. rugăm Domnul. Nous voulons le remercier, Vrem să-i mulțumim. lui dire grand Să-i merci. zicem, Doamne, îți mulțumim. Prions le Ne Seigneur. rugăm. Dieu bien-aimé, Doamne, Dumnezeule Seigneur meu, Dieu Tout-Puissant, Dumnezeule nous Atotputernic, venons te noi remercier venim să-ți mulțumim pour la grâce, pentru harul tău, la bonté, pentru bunătatea l'amour ta, que tu nous as pentru témoigné. dragostea care ne-a Tu es arătat. le grand Dieu au ciel, Tu ești marele Dumnezeu în tu es cer, le Dieu Tout-Puissant Tu sur ești terre. Dumnezeul Atotputernic Tu peste es tot. notre Père. Tu ești Tatăl nostru. Merci beaucoup Îți mulțumim pour la bonté, pentru bunătatea la ta, miséricorde, pentru îndurarea la ta, grâce, pentru harul des tău, promesses, pentru făgăduințele tale, pour la guérison que tu as pentru accordée vindecarea care ai à acordat certains de nos frères et la sœurs. unii din frați și surori. Gloire à toi, Slavă ție, honneur à toi, onoare ție, louange à toi. laudă ție. Merci Seigneur bien-aimé. Îți mulțumim, Merci Dieu Îți Tout-Puissant. mulțumim, Dumnezeu de Gloire, honneur et louange. Slavă și cinste Merci ție. de la protection. Îți mulțumim pentru Merci de ocrotire. permettre Mulțumim să que permiți nous soyons de retour. ca să fim oameni din nou în Merci casa ta. Seigneur Dieu Îți Tout-Puissant. mulțumim, Dumnezeu de Ta Atotputernic, bonté, pentru harul tău, ta miséricorde. bunătatea ta. Merci pour la protection Mulțumim pentru protecția ta que tu as accordée à tes care ai enfants. acordat-o la copiii tăi. Je pense à ma soeur Carole, que Ne je gândim la sora Carol, formidable, à Régis, la fratele Regii, à Brigitte, la sora Brigitte, oh, à Priscille. la Priscille. Seigneur, merci beaucoup. O, Doamne, îți mulțumim. Que ton nom soit exalté. Numele Tău să fie Merci pour înălțat. la protection que tu nous as Mulțumim accordée. pentru protecția acordată. Gloire à toi. Slavă ție. Honneur à toi. Onoare ție. Louange à toi. O, Au nom de în Jésus-Christ. numele Domnului
Alléluia. Aleluia! Amen. Amin! Saron, nous chantons. O să mai cântăm o cântare. Gloire à ton nom. Slavă numelui! Et j'appelle Și ici voi chema aici mon bien-aimé. pe fratele meu. Oh, je ne le vois plus. Nu-l văd. Le bien-aimé Stéphane est où? Fratele Stefan. Venez pour la. Je voulais appeler le frère Justin, mais je pense qu'il doit être O dehors. să chem pe fratele Justin. Pour la prière, il priait, il nous disait ce que Pentru nous devions rugăciune. Și faire. ne va spune ce trebuie să facem. Ah, nous voulons prier. Dire un peu au Seigneur. Și să zicem un pic Domnului Les cieux proclament la gloire du că ressuscité. cerul proclamă slava celui înviat. Le cieux proclame la gloire du Cerul ressuscité. proclamă slava celui Nous voulons înviat. le louer de tout notre Vrem cœur. să-L lăudăm din toată Ah, inima. je sais que vous chantez avec les masques. Eu știu că voi cântați cu măștile. Chantez tranquillement et Cântați liniștiți. que le ciel puisse entendre Ca ce que cerul nous să audă ceea ce chantons. cântăm. Les cieux proclament. ce moment que nous avons passé en ta présence. acest moment să-l avem în prezența ta. Merci de nous avoir amenés en ce Îți lieu, mulțumim că ne-ai dus aici, Doamne, que tu as choisi cet endroit pour nous, în locul pe care Tu l-ai pregătit, pour notre préparation au travers de ta parole. pentru pregătirea noastră pentru cuvânt. Merci pour la parole de préparation, Seigneur, que tu nous as accordée Îți mulțumim pentru cuvântul, Doamne, care ne l-ai dat. encore aujourd'hui, Seigneur. Și astăzi, Tu nous as parlé du scellement, Seigneur. Tu ne-ai vorbit despre pecetuire. Nous croyons que nous sommes certains Noi credem că suntem pecetuiți. qu'en entendant, nous écoutons ta parole de la Atunci vérité, când ascultăm cuvântul adevărului, venant du trône de ta grâce, care vine de la tronul Harului Tău, la parole de la vérité, cuvântul adevărului, qui est ta parole que tu nous donnes à cette heure. care este cuvântul Tău în acești ani. Nous croyons que c'est ainsi que tu vas nous sceller. Noi credem că Tu ne poți pecetui. Nous te prions, ô grand Noi Dieu, te rugăm, Marele Dumnezeu, de pouvoir faire toutes les expériences du salut avec să ne ajut să toi. avem toate experiențele mântuirii cu Tine. Et nous te remercions pour tes Și noi serviteurs, îți mulțumim pentru slujitorii Tăi, que aujourd'hui, Seigneur de gloire, que tu les places au milieu de ton pe peuple, care Tu le plasezi înaintea poporului Tău, afin d'apporter ta parole. ca să vestească Non pas leur parole, nu cuvântul lor, mais la parole que nous croyons, que nous sommes certains que cela vient de toi. ci cuvântul care vine de la Tine.
Car en lisant ces noms de gloire, nous avons vérifié dans les Écritures Căci, Doamne, când am ascultat, am verificat que cela concorde réellement că concurează, avec ta Doamne, parole écrite. că este exact cum este scris. Et ton esprit nous assure Și Duhul Tău ne asigură que cela est véritable. că este adevăr. C'est pour cela que nous te disons grand merci. De aceea îți mulțumim, Doamne. Merci aussi, Seigneur, Mulțumim, Doamne, de ce que toi-même tu as pris soin, Seigneur de gloire, pentru că Tu te-ai îngrijit de ton assemblée, l'assemblée de Paris, adunare din Paris, de ce que tu as gardé tes că enfants. ai păzit pe copiii Tăi, Tu nous as tous gardés, Seigneur, ai păzit pe fiecare. malgré si nous avons été touchés ça et là, Chiar dacă unii au fost mais atinși, tu as manifesté ta guérison dar Tu ți-ai arătat vindecare dans nos vies, în viața dans nos noastră, corps, în trupul et nostru, tant dans le domaine spirituel, și în domeniul spiritual, comme aussi dans le domaine și physique. în domeniul pământesc. Ta parole n'a pas été confinée, Cuvântul Tău n-a mais ta fost parole est închis, parvenue à nous. ci cuvântul Tău a Même de ajuns l'heure où nous étions dans nos maisons, și acolo unde noi nous eram étions acasă, en communion avec noi eram în toi. părtășie cu Tine. Certainement, nous sommes sortis, Seigneur de gloire, Și, Doamne, am ieșit avec encore des décisions dans nos cœurs pour te servir, pour aller de l'avant au Père. Que le zèle de ta maison, Seigneur de gloire, puisse nous dévorer au Père. Car nous savons que ton retour est imminent. Tu nous montres encore, Seigneur de gloire, qu'il n'y a rien de bon ici sur cette terre, que nous devons tourner le regard vers toi, comme tu l'as dit au travers de ta parole. spre Tine, Doamne. Lorsque vous verrez toutes ces choses Când vei arriver, spune aceste commencer, lucruri că se întâmplă, relevez votre tête, Tu ne-ai spus să ne ridicăm, car votre rédemption est căci approchée. răscumpărarea Ta, Seigneur, ton retour est imminent. revenirea Ta este C'est pour imminentă. cela que nous te demandons encore, Seigneur de gloire, cet après-midi, De aceea îți cerem, Doamne, que tout ce qui ne peut pas tenir en ta présence, tot ce nu stă în dans nos prezența vies, Ta, que tu puisses ôter cela, Seigneur să de scoți gloire. afară din noi, Doamne. Et nous réclamons ta grâce, Seigneur, Noi reclamăm har, que tu puisses accomplir pleinement ton œuvre dans nos ca vies. Tu să împlinești lucrarea C'est Ta. ainsi, Seigneur, Și, Doamne, tu recevras tout ce qui te vient de plein vei droit. primi tot ce este ție. Merci, Père, pour tes serviteurs. Mulțumim pentru slujire. Bénis notre bien-aimé frère Didier. Binecuvintează pe fratele Oh, grand Didier, Dieu, que tu as revêtu de la force că l-ai îmbrăcat cu puterea Ta, afin de pouvoir servir ton ca peuple. să slujească poporul Tău. Bénis les anciens. Binecuvintează Bénis mon frère Gilbert, mon frère Étienne. pe fratele și Bénis les diacres, Seigneur de gloire. pe diacon. Bénis ton peuple, ô grand Dieu. Nous sommes tous ici en ta présence. Toți suntem în prezența Vois dans le cœur et réponds favorable à ta în grâce. fiecare inimă, Doamne. Sois loué, exalté, élevé à Și jamais. lăudat și înălțat. C'est dans le nom de notre Seigneur Numele Jésus-Christ Iisus Hristos. que nous t'avons ainsi prié, Te-am Père. rugat, Tată. Amen. Dieu Tout-Puissant, Doamne, nous Atotputernic, te disons grand merci noi encore îți spunem mulțumesc pour tout ce que tu as fait parmi nous. pentru Seigneur. tot ce ai făcut printre noi. Seigneur, nous avons senti ta présence. Am simțit prezența À chaque moment, Seigneur, que fiecare moment. nous avons eu des difficultés, Seigneur. Chiar dacă Nous avons tourné nos regards vers toi. dificultăți, tu Et Seigneur, tu as la répondu. tine și tu ai răspuns. Oh, réellement, Seigneur, Doamne, tu as été présent dans la vie de chacun ai d'entre fost nous. prezent în viața Seigneur, que ton nom soit loué. numele Tău Que să ton nom fie soit lăudat. glorifié. Numele Tău să fie Seigneur, glorificat. merci car ta parole n'a pas été confinée parmi nous, Seigneur. Cuvântul Tău n-a fost închis. Ton service divin a continué, Seigneur. Slujba Ta divină. Malgré les calamités, notre Dieu, mais ta parole a été présente dans chacun de nous. Bol, Doamne, dar Tu ne Que l'honneur te revienne, Seigneur. slavă Que la gloire soit à toi, notre Dieu. toată cinstea să fie. Mais ma prière maintenant, notre Dieu, O, Doamne, c'est que maintenant que nos vies ne soient plus les mêmes comme avant, Seigneur. ca viața Que noastră tu să nu puisses fie agir aceeași, dans la vie de chacun, să Seigneur. lucrezi în viața Que notre fiecăruia, préparation soit réelle, ca Seigneur. pregătirea să fie Car nous reală. sommes plus proches de ton retour, Seigneur. Noi suntem mari, Seigneur, pe garde-nous, venirea Ta. Seigneur, Păzește-ne, Doamne, dans l'obéissance în véritable. ascultare Que nous adevărată, puissions appliquer ta parole, ca să Seigneur. putem pune Que cuvântul nous Tău puissions în nous practică conformer à ta parole, și să ne Seigneur. conformăm cu Non cuvântul pas imaginer les choses, Să nu ne imaginăm non pas précipiter les choses, să nu grăbim lucruri. mais être conforme à ton calendrier, Seigneur. Et avoir nos regards fixés sur toi, notre Dieu. Privirea spre C'est Tine, toi qui nous conduis, notre Dieu. pentru că Tu ne Que nous călăuzești. ayons réellement les regards Noi fixés sur toi, avem Seigneur. privirea spre Tine. Nous voulons vivre normalement, Vrem să trăim mais corect. avec ta parole. Cuvântul Tău. Nous voulons marcher correctement, Seigneur, Noi vrem să umblăm avec corect ta parole, notre Dieu. cuvântul Tău. Marcher dans tes empreintes, notre Pe Dieu. urmele Tale. Oh Seigneur, quoi te dire encore, notre Dieu? O, Doamne, ce să Pendant les moments difficiles que nous avons vécus, În Seigneur, momentele grele, certains de nos frères ont connu les deuils. unii din Seigneur, tu les as réconfortés. dar Tu le-ai întărit. Merci pour ce que tu as fait dans la famille de mon frère Toussaint. Îți mulțumim pentru Merci, Seigneur, fratele pour toutes ces Toussaint, familles qui ont eu des deuils, Seigneur, pendant ce toate moment. familiile, Que Doamne, tu y as réellement réconcilié, notre Dieu. că Tu ai fost Nous avons așa. perdu aussi certains de nos frères dans d'autres pays. O, Doamne, Mais bénis toutes ces familles. binecuvintează toate familiile Et doliate. notre Dieu, la parole que nous avons entendue aujourd'hui, Cuvântul pe care l-am elle auzit nous pousse à l'amour véritable. să ne împingă la dragostea L'amour de adevărată, ton œuvre, la
l'amour de ta parole et que nous puissions aimer ton avènement. Să iubim revenirea ta. Gloire et louange à notre Slavă și cinste. Seigneur, bénis notre frère Didier. Binecuvintează Bénis, Seigneur, tout ton collège qui travaille ici, și Seigneur. pe toți frații. Nous voulons, comme un seul homme, Seigneur, Ca un singur om. te servir, toi, obéir à ta parole Să ascultăm de et nous cuvântul conformer à ta și să parole. ne conformăm cuvântului. Merci pour tout. Îți mulțumim Nous pentru t'avons prié ainsi au nom de te-am Jésus-Christ. rugat în numele Domnului Iisus Amen. Hristos. Amin. Vous pouvez vous asseoir. Puteți să luați loc. Que Dieu vous bénisse une fois de plus. Dumnezeu o să vă binecuvinteze pe fiecare, Comme vous l'avez constaté, așa cum ați donc nous constatat. sommes maintenant à une période un peu spéciale. Suntem într-o Hier, perioadă nous avons eu une specială. réunion ici Ieri am avut avec l'équipe căsătoria de sécurité qui a été à la mairie. am fost Donc ce que vous voyez là, ce sont les conditions sunt niște et condiții c'est le plan qui a été validé par la mairie. și au fost validate de primărie. Nous étions ici hier soir avec l'équipe de sécurité. Ieri C'est seara, pour ça qu'on a ouvert la salle. de aceea s-a deschis Donc sala. ils nous ont dit aussi d'être maintenant attentifs à ce que le président va décider. Ne-au spus să fim Nous sommes atenți encore en zone la orange, ceea ce va spune și președintele zone orange en région parisienne. în zona portocalie. Donc respectons Să respectăm comme c'est. Quand on va sortir dehors, când ieșim afară, évitons les attroupements devant parce să qu'ils observent. evităm să ne strângem în Respectons la brațe, distanciation. să păstrăm distanța. En ce qui concerne nos cultes, În ce privește nous adunarea, reprenons à nos horaires habituels. reîncepem la orele ca de Nous allons nous adapter aussi o să adaptăm par rapport à la connexion. referitor la conectare. Nous allons faire de nos mieux O să facem pour avoir la fibre, pour avoir une connexion impeccable. să avem o conectare bună, Mais aujourd'hui, dar astăzi le Facebook a été, la transmission était correcte. a fost pe Facebook traducerea, Mais l'autre transmission a bugué un peu. a fost Bon, les gens se sont basculés sur Facebook. încetul cu încetul să fie bine pe Facebook. Essayez d'avoir toutes les technologies là. Încercăm să avem totul Comme cel mai disait Frère bun, Didier hier, cum spunea și fratele Didier. même moi je n'aimais pas le Facebook. Chiar dacă Mais dans l'intérêt, nous devons avoir toutes ces choses-là. dar să avem și noi câte Quand on nous dit que là-bas ça ne marche pas, când se spune că conectarea on se connecte nu sur merge, notre système. ne conectăm pe alt sistem. Il y a une sœur qui a appelé tout à l'heure. O soră o sunat adineau, Elle a dit, mettez-moi le téléphone à l'ancienne. puneți-mi la Donc, telefon. il y a aussi possibilité de nous connecter par téléphone. Deci este posibilitatea și prin telefon, Tout cela toate astea. dans l'intérêt d'écouter la parole. Donc les réunions de mercredi, c'est à 19h. Miercuri la ora 7 seara. Généralement, mercredi, on n'aura pas de problème de... Normal, în cursul săptămânii nu avem On a probleme. mis 110 chaises ici, Am pus aici 110 scaune, plus 20 là-bas de l'autre côté. plus 20 în camera. Je pense que dans la semaine, il n'y a pas de souci. Eu cred că în săptămână nu e nicio problemă. Venez, ça vendredi, mercredi à 19h. Vinere la ora 7 seara Et mercredi à 19h, vendredi à și 19h. vineri la ora 7 Que seara. le Seigneur vous bénisse. Dumnezeu să vă Et binecuvinteze. dimanche, nous allons nous retrouver ici à 14h. Și duminică la ora 2, On communiquera par rapport à l'école du dimanche. dacă va interveni ceva, o să vă anunțăm. Frère Jérôme donnera par rapport à l'école du dimanche le Fratele programme. Jérôme vă va da. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă Même binecuvinteze. chez vous, même dans votre entreprise, Chiar și la voi și la respectez toujours ce qu'on vous dit. respectați ce vi se vă Le propriétaire est venu me voir aujourd'hui, tout à l'heure. Là. Proprietarul a venit la Il me mine dit, il pense que la pression, aujourd'hui le président va parler, și au zis că președintele il va alléger les choses. și o să mai lărgească lucrurile. Nous, nous allons respecter ce qu'ils nous auront dit. Dar noi respectăm tot ce S'ils ne disent spun. qu'on continue encore comme ça jusqu'au 1er juillet, Dacă ni se spune On să va continuăm respecter. așa până în 1 iulie, continuăm. restez attentifs au communiqué. Rămâneți atenți la S'il y comunicare. a du nouveau, on vous le dira. Dacă va fi ceva Mais pour nou, l'instant, on vă respecte anunțăm. la distance comme c'est là. Dar deocamdată respectăm Que distanța. Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvinteze. C'est le frère Jérôme pour annoncer pour ton école. Pour l'école du dimanche. Donc. Frère Jacques, j'ai oublié quelque chose, non? On chante un petit peu. Ah, viens mon frère. Que le Seigneur vous bénisse tous. Alors, nous n'avons pas eu l'école dimanche aujourd'hui parce qu'on était un peu dans, on va dire clair, dans le tâtonnement par rapport à la connexion et l'heure où on a commencé la prédication. Predicat cu copiii. On veut simplement rassurer les enfants et vous aussi les parents que lorsque les conditions seront remplies, on va les reprendre. Când condițiile o să fie bune, o să luăm pe copii să învățăm. Nous ne voulons pas non plus que les enfants se connectent seuls sur Facebook ou YouTube. Il faudrait que l'un des parents soit là quand même. Noi vrem ca copiii să nu se conecteze singuri pe Se Facebook, connecter, c'est très important. ca părinții să fie lângă ei.
Et ça serait peut-être pas bien d'envoyer des cours aux enfants sur Facebook ou YouTube. Și nu o să En plus învățăm. qu'après, les enfants risqueront de se dire qu'on va se connecter pour suivre la prédication à X heure, à n'importe quelle heure. Donc on voudrait bien que les enfants soient cadrés avec une heure précise. Vrem ca copiii să fie cadrați C'est ça en présence d'un parent, la oră qu'un enfant precisă, ne vienne pas y dire, ca que să moi je fie vais aller și connecter pour suivre părinții prezenți. Donc, toutes ces choses-là ont été revues, on essaie de voir encore de façon précise quand Toate le Seigneur aceste lucruri o să accordera. revedem un pic cum o să La facem. connexion sur Facebook aujourd'hui, on a eu 56 connexions sur Facebook, voilà. Conectare pe Facebook au On fost va 5-6 de lancer persoane. la chaîne de façon que vous puissiez dire aux autres qui ne pourront pas venir, qu'ils puissent se connecter sur Facebook. Cei care nu au putut En tout cas, veni les s-au conectat pe connexions sur Facebook YouTube, même pour l'église, c'est pas encore bien rempli comme le frère l'a dit. și au urmărit predica în direct. Et quand tout cela sera bon avec la fibre, on recommencera l'école de dimanche. Da. Toutefois, Totodată, si vous ne pouvez pas laisser les enfants de façon un peu que les enfants, par exemple là j'ai Jean-Ron qui était là, on pouvait aussi faire l'école de dimanche avec Jean-Ron, même s'il est seul, des enfants qui ne peuvent pas rester, qui malheureusement sont obligés de venir, peut-être, c'est pas vrai, on va faire dans la salle à côté. pentru cei care au copii mici și nu au cu cine să le lase acasă, pot să vină cu ei și o să fie camera cu mame cu copii acolo. Sinon, pour le reste, on verra avec les frères, les diacres. Și restul o să vedem cu diaconii. En tout cas, les enfants, on les abandonne pas, on ne les a pas abandonnés. În orice caz, nu o On să salue abandonăm et școala de on les lumine. encourage vivement parce que pendant les confinements, en tout cas, ils ont fait du très bon travail. În timpul cât Ils au ont fost été très închiși în casă, assidus, ils ont au lucrat foarte bine. et je crois que ça a été une bonne expérience. On ne peut pas laisser comme ça O les experiență enfants. On bună. va faire de notre mieux par la grâce Ca du să Seigneur. putem învăța pe copii cu ajutorul Que le Domnului. Seigneur vous bénisse richement. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amen. Pour le service de baptême, ceux qui veulent prendre le baptême, Pentru cei care vor să facă ne botezul, sortez pas rapidement Să nu ieșiți comme repede. tout le monde. ca Nous toți savons qu'il y frații, a déjà ceux qui ont réservé, il faut donner les noms. ca să ne Le dați jour qu'il y numele aura le service de baptême, nous și vous le numărul de dirons. telefon și ziua când va fi botezul să vă anunțăm. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă À binecuvânteze. mercredi 19h. Ne întâlnim Nous saluons toutes les familles qui sont au loin. Salutăm pe La toate famille de familiile, notre frère Menga, familia fratelui qui Menga, était éprouvé, care a fost încercat, bien-aimé Chemencier. fratele Șemansier, Et nous saluons les familles Atilip, toutes les la familles famille Atilip, Valrin, familia les Valrin, bien-aimés frères qui sont au loin, qui n'ont pas pu care participer nu dans au la putut salle. participa în sală. Le bien-aimé de l'école du dimanche vient de dire les enfants peuvent venir, nous avions dit, ainsi de suite. Copiii Bon, pot să vină dacă nu. faisons ceci. Deci, Les enfants restent, deocamdată, suivre l'école du dimanche en ligne avec les parents. copiii să urmărească școala de Sinon, duminică nous aurons în des direct. problèmes de place, surtout dimanche. Dacă nu, o să avem duminica probleme cu locurile. Nous allons évoluer, ne vous inquiétez pas. On Le se Seigneur va permettre avance. que nous nous préparions Domnul et va nous permite să ne fassions des choses de la bonne manière. ca să facem lucrurile Que bune. Dieu vous bénisse richement. Mercredi 19h, Pe miercuri la ora 7, vendredi 19h, vineri la ora nous 7, sommes obligés d'être ponctuels. suntem obligați să fim la timp. Que Dieu vous garde. Dumnezeu să vă păzească. Amen. Amin. Nous voulons maintenant qui peut prier en roumain. Je n'ai pas vu Lucian. Allez, tu vas prier en roumain pour me congédier. Et le frère Jérôme vient congédier aussi en français. Viens, mon frère. O va primi. Doamne, Tatăl nostru, care ești în cer, Creatorul cerului și al pământului, Tu, Doamne, care ești prezent acolo unde este chemat numele Tău, venim să-ți mulțumim, Doamne, pentru suflu de viață, pentru sănătate, Doamne, pentru protecția Ta. Îți mulțumim pentru familiile noastre, Doamne. Îți mulțumim pentru fiecare familie, Doamne, fiecare frate, fiecare soră, fiecare copil, Doamne. Îți mulțumim că ne-ai păzit, Doamne, timpul cât am fost închiși în casă, Doamne. Am văzut ocrotirea Ta și paza Ta, Doamne, protecția Ta, Doamne. Îți mulțumim că Tu ești același ieri, azi și în veci, Doamne. Îți mulțumim pentru cuvântul Tău. Îți mulțumim pentru fratele Didier, Doamne, pentru fratele Gilbert, pentru fratele Etienne, Doamne, pentru toți frații, Doamne. Fii cu fratele Frank, binecuvintează, Doamne, dăruiește sănătate, binecuvintează poporul Tău Israel, binecuvintează, Doamne, și autoritățile acestei țări, Doamne, ca noi să ne putem pregăti pentru revenirea Ta. Fii cu noi săptămâna care va începe, Doamne. Păzește-ne pe fiecare, la lucru, la școală, cu soțiile noastre. În numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Amen.
Seigneur notre Dieu, nous te disons merci Îți mulțumim de ce que tu as permis que nous puissions avoir ce culte. că ai permis să avem Toi adunare. qui ne fais rien en vain, Tu care toi nu qui es faci le maître de temps et de nimic circonstances, degeaba. Tu cunoști tu toate nous as lucrurile. réunis ici Tu ne-ai adus et aici. ce jour va produire aussi des fruits pour l'éternité. Și această zi o Merci pour ta grâce et ton roade pentru amour. veșnicie. Nous savons que tu as béni tout un chacun de Noi nous, știm că ne parce binecuvântat que pe celui qui vient en toți. ta présence est béni. Pentru că cel care vine în Honneur, prezența ta louange, este gloire à binecuvântat. toi. Slavă și cinste. Bénis le frère Didier, Binecuvintează bénis les anciens des diacres, pe toți bénis frații, chacun de nous. pe noi Accorde-nous toți. la force nécessaire de rester dans ton amour et Dă-ne dans ta harul volonté, să rămânem et pe que nous cuvântul puissions tău réaliser toutes les expériences du și salut să avem experiența afin d'être Mântuirii, prêts pour ton să retour. fim gata pentru L'enseignement, c'est revenirea une promesse. Pe Quand centuria tu este promets, tu ceva ce tu ai réalises. promis și Et nous ceea ce avons tu la promis, conviction que tu dois les tu și réaliser. împlinești, Doamne. Honneur, louange à toi. Slavă și cinste ție. Augmente-nous la foi. Mărește-ne credința. Et accompagne chacun de nous dans sa Fii demeure. cu fiecare dintre noi acum pe drumul de Au întoarcere. nom de Jésus-Christ, avons prié. Domnul Iisus Hristos. Amen. Amin. Nos bien-aimés qui sont loin, la Guyane, Cei care Brésil, de departe, din que Dieu Brazilia, vous bénisse richement. La Martinique, la Guadeloupe, Martinique, Guadeloupe, l'Afrique, peste que tot. Dieu les bénisse Dumnezeu să vă richement, binecuvinteze. richement, richement. Nous sommes à la fin. Suntem la sfârșit. Bien-aimés, faites votre travail. Que Dieu vous garde. Putem să Et ieșim bonne semaine. și o săptămână bună. Que Dieu vous bénisse richement. Alors, nous allons sortir, parce que nous allons sortir par ordre, comme le Nous frère séchons, Bénémoté a dit. Les flèches sont là, l'entrée est là-bas, et la sortie